Partenerul monologurilor este compania Mobila Mea, proiectată din dragoste. Ne-am căsătorit în Aba, Nigeria. N-a fost o petrecere cum aș fi vrut eu. 6 luni eu m-am chinuit ca lui să-i dăi documentele care în Moldova lui nu prea a plăcut. Și am început eu pentru dânsul să învăț să fac mâncare africană. El era soțul meu, eu vreau ca lui să fie bine. Și făceam tot pentru dânsul. Să spun că eu te-am înșelat. Fiind însărcinată 7 luni pentru mine, nu știu cum copilul ăsta s-a născut sănătos. Eu l-am întrebat, e însărcinată? Și spune da. Și eu i-am spus, uite, da la divorț. Eu plângeam mai mereu, eu eram depresie, eu am fost mult timp în depresie din cauza lui, pentru că el se uita la mine ca la un nimeni și spunea, cine ești tu? Ce ai să faci tu? Tu ești un nimeni. Am ajuns la ideea că să renunț până și la pensia alimentară, doar ca să scap de dânsul. Cum e foarte greu să găsești un om care să construiești viața și să construiești o familie sănătoasă. Atunci când ne construim casa, deseori ne concentrăm pe interior. Dar uităm că, de fapt, liniștea începe de la poartă. Pentru casa noastră am simțit că avem nevoie de ceva care să emane nu doar siguranță, dar să fie de calitate și să arate estetic. De aceea am ales Interlux. Compania este deja de 10 ani pe piață și a deservit peste 6.000 de clienți din toată țara. Am venit la ei în showroom și am analizat totul până la cele mai mici detalii. Am optat pentru un gard cu sistem de fixare ascuns, o soluție inovativă pentru Moldova. La Interlux găsiți în portofoliu peste 15 modele de garduri, cu o garanție de până la 30 de ani. Ei oferă totul la cheie. Dacă doriți și voi să aveți un spațiu unde să vă simțiți în siguranță, vă invit să descoperiți soluțiile celor de la Interlux. Mai multe detalii aflați la numărul de telefon afișat pe ecran. Astăzi veți cunoaște pe Daniela, care s-a căsătorit cu un nigerian chiar în Nigeria și spera să aibă cu el o familie frumoasă și sănătoasă. Dar ea povestește că după ce a făcut tot posibilul ca să-l aducă în Moldova, acesta s-a adeverit a fi un manipulator care a înșelat-o cu 10 de femei și care a profitat de ea doar pentru a putea rămâne legal în țară. Istoria asta m-a cutremurat și cu siguranță o să vă cutremure și pe voi. Însă înainte de a asculta povestea, abonați-vă la canal și faceți click pe clopoțel ca să fiți la curent când voi posta un video nou. Iar dacă aveți și voi o istorie de viață interesantă pe care vreți să o povestiți, nu ezitați să-mi scrieți un mesaj aici, pe Instagram. Mulțumesc! Mă numesc Osoagu Daniela, am 30 de ani, sunt la moment în Chișinău, am 3 copii și sunt căsătorită cu un nigerian care la moment suntem în proces de divorț. Este un om care cred că a profitat de mine, de naivitatea mea probabil și s-a căsătorit doar pentru documente, un statut și practic cam asta tot. Am aflat că da, mă înșeală cu nenumărate femei, am găsit câteva din ele, nu toate, știu la moment că are și acum o altă femeie sau mai multe, nu știu, dar cam așa. Am decis să povestesc istoria mea pentru că știu că nu sunt numai eu în așa situație. Sunt multe femei care sunt în poziția mea la moment sau au trecut prin aceste lucruri și practic vreau ca povestea mea să fie un imbold pentru celelalte femei și totodată doresc să arăt că viața mea ca și creștin nu este tot timpul roz, nu tot timpul tot este 100% perfect, depinde totdeauna de alegerile noastre în viață. Bune, rele, până la urmă Dumnezeu ne dă dreptul la alegere. Deși El știe că nu o să fie bine, noi avem această libertate ca să continuăm mai departe cum dorim noi. Dar totodată El ne așteaptă la un moment dat să ne întoarcem la El și să ne apropiem de El mai mult. Da, mult timp m-am simțit trădată. Au fost momente când urlam, dacă știți prin filme când se arată trădarea aceea și femeile urlă. Am avut multe momente de genul. Am avut multe, dar îi mulțumesc lui Dumnezeu că ne-a putere să trec peste, pentru că am 3 copilași care au nevoie de mamă și au nevoie de mine ca să fiu zilnic cu ei. Și mulțumesc lui Dumnezeu că am luat decizia asta acum, înainte, pentru că eu când am decis să merg la divorț, aveam undeva 29 de ani și am zis, eu acum am 30 de ani. Eu știam că tatăl meu dă la divorț de mamă atunci și spun, zic, eu ce fac?
Zic, să stau ca mama mea ani de zile într-un chin și apoi oricum rămâne că tatăl meu a divorțat și mama mea a rămas practic acum pe drumuri, că îi caută să împartă casa să și nu are niciun job stabil, nu are nimic și la 50 de ani e și greu să găsești ceva de lucru, mai ales în Moldova la moment, e foarte greu. Și am zis că nu vreau ca să fiu ca și mama mea și apoi de ce aș face lucrul acesta, să stau cu un om care își bate joc de mine? Da, m-am născut în Giurgiulești, în satul meu natal, într-o familie în care, de când țin minte asta, erau mereu scandaluri, mereu, deci nu era zi fără scandaluri, lucruri mărunte uneori, lucruri mai mari, uneori nu înțelegeam de ce se ceartă și țin minte foarte multe bătăi care tatăl meu bătea pe mama din diferite motive. Și noi stăteam deasupra ei, ți-am minte foarte mult cum a luat într-o zi el ferul de la plită și a sărit la mama mea să se dea cu el în ea și noi ne-am pus toți trei, eram atunci doar trei, eu și ceilalți doi frații ai mei și ne-am pus deasupra mamei mei și am stat, te rog să nu o bați pe mama, ții minte lucrul acesta. Mai avea că ea avea umbla cu ochii vini și țin minte că și-a cumpărat de undeva o chestie de o tonalcă, ceva de genul și vopsea ochiul pentru că avea ochiul vânăt și când o întrebau rudele de ce acolo, ea spunea că a bătut o bou, a pălit o bou în ochi, că aveam atunci niște vaci și toți știau de acum că nu e vorba de bou, dar toți tăceau pentru că ce puteai să faci, e soțul ei și adică până la urma urmei nu poate să bagi într-o altă familie. Cam așa. Apoi, când am avut, deci la 10 ani, ce-i drept, pot să spun așa, că tatăl meu niciodată nu mi-a oferit niciun fel de dragoste de părinte. Nu am auzit niciodată un sfat de la tatăl meu. Nu a fost niciodată prezent el ca tată. Am fost foarte săraci la un moment dat. Dar și atunci cât am fost săraci, tatăl meu s-a apropiat de Dumnezeu. El s-a pocăit la un moment dat și mergeam în fiecare duminică la biserică. După care unchiul meu a luat poziția, atunci s-a deschis la un moment dat o benzinărie în sat și el a luat poziția de manager în benzinărie și l-a luat și pe tatăl meu să lucreze acolo cu el. Atunci au început să vină și bani în casă, adică, dar ce s-a văzut e că el nu mai avea timp să stea în casă, el vinea, se culca și dormea, scoate de vreme pleca, la biserică ne duceam, dar nu era că ne duceam, erau așa ca un... Așa trebuia, el ne ducea la biserică, dar relația lui cu Dumnezeu, eu am văzut-o că el se răcea, adică nu mai vedeam să citească Biblia, nu mai vedeam să se roage, ne rugam mai rar și la masă. Țin minte că la un moment dat am intrat în casă de afară, ne-au chemat la amiază să mâncăm și noi eram flămânzi. Și țin minte că am început să mâncăm și tatăl meu ne-a spus că ridicați-vă că ne rugăm. Aveam mâncare în gură, având în vedere că început să mâncăm și el spune, da, tu te rogi. Și spun, bine. Și când am început să mă rog cu mâncarea în gură, îți dai seama, nu putea să mă rog normal. Și în timp ce eram cu ochii închiși rugând, m-am trezit cu o palmă din partea lui, pur și simplu a dat o palmă și m-a pocnit și nu ne-a mai zis nimic. Pur și simplu m-a pocnit și ne-am așezat la masă, ca și când nimic nu s-a întâmplat. Au fost multe bătăi care le-am primit din partea lui nejustificate. Am primit bătăi din cauza fraților mei care făceau anumite chestii și vinea și dădea în mine, adică nu întreba cine e vinovat, dădea în mine, că eu eram cea mai mare, eu eram responsabilă. La 10 ani s-a născut cel mai mic fratele meu și practic eu cred că el a fost crescut câțiva ani de mine, practic de când noi eram mic. Am avut 3 frați, da? Și eu am în continuare 3 frați, dar al treilea sunt de părere eu că a fost crescut mai mult de mine, pentru că el mi s-a pus practic în brațe, că mama cumva vrea să caute și ea un loc de muncă, să facă ceva bani a ei și practic majoritatea timpului fratele meu stătea cu mine. În situația aceasta, adică erau momente când fratele meu începea să plângă din anumite motive. Eu așa tare eram speriată când auzeam că el plânge și încercam cu toate lucrurile care le aveam acolo să mă rog de dâns ca el să nu plângă și asta era sub un an avea el atunci, pentru că eu auzeam direct deodată pași grei a tatălui meu rapizi spre mine și dădea în mine pur și simplu. Nu conta pentru ce plânge fratele meu că am făcut ceva, el pur și simplu dădea în mine. Nu conta. Erau nopți când a fost așa o situație când știu că făceam reparații și dormeam în două camere. Părinții mei într-o cameră și eu cu frații mei toți 4 într-o cameră. Eu cu fratele cel mai mic pe un pat
și ceilalți doi pe alt pat. A doua zi aveam test la matematică și vreau să mă culc mai devreme ca să pot fiu dimineața, ca să pot să gândesc și să pot să dau acel test. Și frații mei aveau chef să facă glume și nu puteam să dorm. Țin minte lucrul ăsta. Tatăl meu deja dormea, el venise de la muncă și el deja dormea. Dar mama mea auzea cum ei nu vor să culce, fac gălăgie și eu tot la un moment dat ridic vocea și spun, vă rog frumos să vă liniștiți că eu vreau să dorm ca să mă duc, că mâine trebuie să mă trezesc de vreme, am test la școală. Și am făcut-o pe un ton mai ridicat în timp ce mama îi spune tatăl meu, te rog, du-te și rezolvă situația, că acolo el m-a sculat, m-a auzit pe mine cum ridic vocea la frații mei și pur și simplu a venit și m-a pocnit. Și eu atunci am început să plâng și zic, dar pentru ce ai dat în mine? Ce am făcut eu? Și el spune, păi da, de ce țipi? Și spun, frații mei, zic, că trebuie să mă duc la școală, zic, ei fac gălăgie. Dar eu n-am știut. Și s-a dus și s-a culcat. Și eu toată noaptea atunci eu n-am mai dormit. Am plâns toată noaptea. El niciodată nu a cerut scuze de la mine. Niciodată nu ne-a spus că te iubesc. Niciodată nu a fost un om care să... Asta foarte mult a contat pentru mine. Mama mea niciodată nu am văzut-o ca să-mi iei apărarea. Avea un obicei, ca orice să-i spun, probabil de viața ei era așa de amărâtă, eu nu știu, pentru că orice spuneam sau orice făceam, apoi se ducea la rude și povestea tot. Adică eu eram practic un fel de subiect de discuții pentru ea oricând se ducea și mereu mă compara cu verișoarele mine. Uite, ele fac cu tare lucruri, dar tu ce faci? Tu nu faci nimic. Și tot timpul auzeam tot ceea ce spuneam, rudele mele mă făceau glume pe seama la asta. Și tot timpul știau, adică toți despre ce se întâmpla, adică cu mine și mama sau ce să îi spuneam. Din cauza asta eu m-am îndepărtat atât de mult de mama mea că ea nu știa nimic despre mine. În realitate nu știa nimic, adică chestii banale. Ea nu știa. Eu la școală eram foarte închis și acasă eram foarte închis ca persoană. Nu... Eram persoana aceea care ieșea din colțul clasei, răspunde numai când profesorii vorbesc și cam atât. Nu eram o persoană care să mă evidențiez cumva. Nu eram persoana care excela, dar nici o persoană care nu... Adică eram cumva la mijloc. Nu eram o persoană, niciodată n-am văzut, nu am putut să merg niciodată la cluburi, la tot fel de strate, nu era locul meu. Simțeam că eu nu mi-a plăcut niciodată lucrul acesta. Eu mereu eram acasă, dar totuși tatăl meu avea idei că eu o să mă duc și o să fac tot fel de chestii aberante. Unica, țin minte că într-o zi plângeam pe scări, nu știu ce s-a întâmplat și el vine și spune, ce-mi plângi tu ca un bou? Vorbele astea până și acum, dai seama, eu am 30 de ani, eu până și acum le țin minte. El un lucru bun niciodată nu mi-a spus. Niciodată. Și practic așa, nu îi vinesc pe părinții mei. Acum îți spun de ce. Pentru că eu am realizat cu ani că ei tot veneau din familii abuzive. Mai ales tatăl meu a avut o familie care tatălui își bătea femeia dormea prin vii, afară, toată viața a făcut-o preșul lui, adică îți dai seama că copilul ăsta a trecut prin așa, nu poți să ceri foarte multe de la el ca și tată. Și mama mea probabil la acea vârstă s-a căsătorit doar ca să fugă și ea de acasă, după cum am înțeles, tot din spusele ei la un moment dat a spus că tot nu era bine nici la ea acasă și cumva s-a căsătorit rapid, cumva ca să scape, dar de fapt s-a întâmplat ce s-a întâmplat, adică ei sunt scandaluri tot timpul. La început tatăl meu bea foarte mult, dar după ce s-a pocăit el a lăsat băutura și totuși când a făcut bani, adică a început să facă bani, el a început să îndepărteze Dumnezeu, de biserică, de toate și până la urmă el a fost excomunicat câțiva ani în urmă din biserică din cauza că erau lucruri foarte urâte ce spunea și prin sat, numea pe mama curvă prin sat și multe lucruri foarte urâte și mama spunea că eu nu am nicio vină în fața lui, că nu i-am făcut lui nimic. A pus camere prin casă și urmărea, venea la 11, la 11 era la lucru, el le păda lucru și le venea ca să o urmărească pe mama să vadă ce face. Că lui se părea că vin de pensat niște bărbați pentru alte lucruri. Adică niște lucruri foarte... nici acum nu vorbesc foarte mult cu tatăl meu pentru că nu văd sensul. Eu iubeam foarte mult limba engleză în școală și am zis că vreau să merg undeva să învăț limba engleză, dar vreau să fie departe de casă. Mama a încercat să mă țină cât mai aproape de casă, ea nu vrea să plec. Și eu am plecat, știu că m-am dus la Creangă, la Chișinău,
și am aplicat acolo pentru bursă. Și țin minte că într-o zi mama mea îmi spune că dacă tu n-ai să intri nicăieri, eu nu pot să-ți plătesc contract, practic n-ai să duci nicăieri. Și spuneam și, Doamne, că eu nu pot să rămân aici în sat toată viața, zic, eu trebuie să plec undeva. Eu nu vreau să mai rămân acasă. Și m-a sunat cineva la un moment dat și îmi spune că ați fost acceptată la profilul istorie engleză, la Creangă. Și practic asta a fost scăparea mea din sat. Eu așa am ajuns în oraș, am început la Universitatea aia Creangă să învăț, doar că după 2 ani am realizat că nu e pentru mine istoria. Era mai mult istorie decât engleză. Eu nu am vrut istorie, nu era pentru mine. Și am decis că eu să lep, atunci a fost tot un conflict mare cu părinții mei, pentru că ei spuneau că cum să lepi tu? Și am spus că eu mă duc, lucrez vara asta și eu intru în toamnă la ULIM, la englez-coreană, așa și vreau eu. Și practic în vara aceea eu am început să lucrez la un magazin și în toamnă am intrat pe contract la ULIM și am început să-l învăț acolo. Fiind la universitate, deci eu am început să caut vorbitor nativ de coreană și căutam site-uri, atunci internetul nu era așa de dezvoltat, am găsit un site Interpols, să numea, și acolo era gen, tu poți să îl înveți pe persoana dată engleză, să zicem, dacă are nevoie, și el poate să-ți spună ție să te înveți coreană, adică cumva era un schimb de limbi. Și am încercat acolo, mare lucru nu am găsit, când am primit un mesaj la această persoană, la actualul meu soț, care suntem în divorț, un mesaj lung, inițial nu am vrut să răspund, doar că el spunea acolo că el e creștin, el iubește muzica creștină, el merge la biserică și toate chestiile acestea și cumva mi-a tras mie atenția. Și zic, dacă el e creștin, zic, de ce nu? Putem să avem o conversație. Și practic așa a evoluat conversația noastră. La scurt timp eu am aplicat pentru a pleca în America cu student travel, atunci era, și am primit viza. Țin minte că în ziua când am primit viza, nu mulți primeau atunci viză, am sunat pe mama mea să mă bucur, știi, și zic, mama, am luat viza. Țin minte și acum a spus la mama. Spunea, dar stai cum a spus. Și eu care credeam că n-ai să iei. Eu nu vrea să mă duc. Ea avea impresia că dacă mă cac așa, e gata, nu o să mă mai vadă. Era ideea că nimic nu a mai fost în America din oameni care cunoștea ea. Și avea impresia că dacă mă duc, e gata, nu mă mai vede. Eu acolo să rămân. Avea așa o imagine, probabil. Și așa de tare m-a supărat că în loc să bucuri pentru mine, ea cumva m-a făcut să mine să mă simt... Nu m-am simțit bine atunci, adică cum eu te sun să te bucur pentru mine și în loc de asta primesc acele fraze. Am plecat în America și în timpul ăsta el ținea contact cu mine din China, această persoană. Și dreptul dintre China și America 12 ore, dacă nu mă înșel. Adică eu era dimineața, lucram, el era 12 noaptea. El este nigerian, dar a fost în China. În China lucra ca și antrenor de fotbal. În momentul, totodată avea și o echipă de fotbal pentru care juca și el avea un șef pe care l-a angajat pe el la firma lui, deși nu făcea mare lucru acolo, adică, dar șeful l-a angajat și îl plătea lunar pentru faptul că era acolo. Și, practic, conversațiile noastre erau lungi, tot timpul plângeam, că erau probleme, situații, îți dai seama, având 2 joburi, dimineața până noaptea târziu, eu nu aveam zile de odihnă și erau situații tensionate la care și nu puteam să sun familia mea să mă plâng. Nu vreau ca să-i îngrijorez pe dânsi de situația mea și atunci îl sunam pe el și plângeam și el spunea, tot o să fie bine, ai să vezi, ai să termini și ai să pleci acasă și ai să te liniștești, ai să te odihnești. Tu acum, da, nu ți-e greu, dar știu că când ai să ajungi înapoi în țară, tu ai să te liniștești, ai să te odihnești, altfel o să fie. Tocmai trebuie pur și simplu să te iei în mâini și tot o să fie bine. Mereu era persoana care, adică, mă liniștea. Mă trezeam în fiecare dimineață cu mesaje lungi de la dânsul, dar lungi și tot felul, mă numea, tot felul, prințese, nu știu ce, mai scurt. Și acum am unele care le citesc și nu-mi vin să cred că asta e omul care l-am acum. La început, el
Deci îmi spunea că abia așteaptă ca să fim împreună, să creăm o familie, că el abia așteaptă să mă țină în brațe, adică tot timpul îmi spunea că el așa o persoană ca mine nu am mai văzut, adică atât de bună la suflet și atât de... pentru el, adică tot timpul spunea că eu sunt îngerul lui, multe chestii care acum pentru mine sunt foarte aberante. Eu când le citesc acum, eu nu înțeleg cum am putut eu să citesc acele lucruri și să cred chestiile acelea. Dar având în vedere de unde vin și prin ce am trecut, adică pentru mine pentru că eu aveam... Care e ideea? Eu când creșteam, având în vedere situația care era în familie, eu credeam că nimeni nu o să mă iubească pe mine. Cine să uit la mine? Astea erau vorbile care le aveam tot timpul. Cine să uit la o fată ca mine? Eu sunt în nimeni. Eu tot timpul aveam vorbile acestea. Da, el era de culoare, da, dar eu l-am văzut și pentru mine asta culoarea nu era important, pentru că eu nu vedeam diferența între om alb și om negru, pentru că nu puteam eu să fiu rasist. Da, în familia mea se vorbeau urât despre negri și chestii de genul, știi, și erau anumite stereotipuri despre oamenii aceștia, dar eu nu mă uitam la dânsul ca la un străin, ca la un om urât, adică pentru mine omul ăla, când m-am uitat la el, era un om frumos la momentul dat. Da, erau vorbe de căsătorie, adică de ce și vorbeam cu el, pentru că el mereu îmi spunea că el vrea să ne căsătorim, că el mă iubește, că el vrea să ne căsătorim și că vrea să fac tot posibil ca noi, adică să fim împreună. Și practic eu când eram în America, eu știam că dacă mă întorc, adică eu dacă nu mă întorc, eu aveam posibilitatea să rămân acolo. Dar știam că eu rămân ca ilegal și dacă rămân ca ilegal, eu nu mai pot întoarce un anumit număr mare de ani în țară și nici părinții mei nu mă voi vedea și nu puteam face lucrul acesta. Știa că dacă eu nu mă întorc în țară, nici cu el nu va mai continua nimic. Da, totodată în America când lucram, mulți băieți vineau la mine, îți dai seama, eu aveam și kilograme mai puține, arătam bine, mai ales din Europa. Și vineau la mine până am avut și situații în care a venit sora cu fratele și sora cu copiii, dar eu nu știam că ei soră și frate, eu crezut că sunt cuplu. Și eu eram chelner și eu vin și să-i servesc și tot ok, parcă venea și la un moment dat ea îmi spune mie, că uite, el vrea să spune că ar dori să-ți ceară numărul tău de telefon, dar nu știi cum. Și eu așa tare, pentru mine așa de horrifică, nu știu cum ar fi asta, eu așa tare m-am speriat, eu mă uitam la ei și eu nu înțelegeam, adică cum soția să-i ceară număr pentru soție și spun, zic, vă nu sunteți împreună? Și nu e adevărat, el e fratele meu, știi? Și zic, și că te vrea să-ți cear numărul tău, noi suntem aici în vacanță și poate să vă întâlniți și eu îi spun, zic, că da, eu nu aveam atunci încă număr de telefon, că era primele luni încă și îi spun, zic, da, nicio problemă, zic, scrie. Și îi spun, scrie 991. Și zic, dacă suni de seară, ai să ai o seară neuitat. 991, numărul poliției în America. Și... Nu, 911 i-a spus. Și ei mureau de reținere că atunci ne-a dat și un tips mare și ne-a lăsat și numărul de telefon pe hârtie sub tipsul acela care mi l-a dat. Dar, desigur, nu aveam niciun interes. Era un om foarte în vârstă, adică nu arăta nici bine ca eu să mă uit la el și apoi nu aveam interesul eu ca să mă uit la un alt persoană atunci. Multe situații au fost de genul că la un moment dat atât de multe cereri erau că m-am dus în Walmart, ăsta e un magazin acolo și mi-am cumpărat un inel fals și mi l-am pus pe deget doar ca să pot spun că eu sunt logodită, ca să pot ca mai rapid să scap de situațiile astea neplăcute, pentru că erau foarte mult, mai ales fiind chelner la atât de mulți oameni zilnic, mereu veneau persoane și începea mama cu fiul și mama îmi cerea numărul pentru fiul ei și eu zic, da, tu zic, ești aici bărbat și tu nu poți să-ți ceri numărul tău, mama ta să ceară pentru tine. Asta era foarte situații de genul, da. Au fost situații, da, dacă ar fi dorit eu, da, desigur, dar nu a fost interesul meu. Eu nu m-am dus acolo ca să caut pe cineva, eu m-am dus ca să lucrez. Să lucrez și am o experiență în America. Înainte ca să ajung eu la universitate, eu m-am pocăit și eu m-am botezat în Biserica Baptistă. Și eu aveam anumite principii biblice care eu niciodată nu m-am îndepărtat de ele. Adică eu tot timpul am vrut ca când mă căsătoresc, asta să fie o căsătorie pentru viață. Să fie o căsătorie cu persoana care eu o iubesc și o persoană care să mă iubească. Și să fie prima persoană pentru mine. Asta a fost tot timpul scopul meu. Eu n-am vrut, de asta nici nu lăsam pe altcineva ca să vină să-mi spună de ce l-a lăsat pe această persoană, nici acum nu pot să-mi explic de ce am crezut ceea ce mi-a spus. Pentru că eu eram o persoană care tot timpul spuneam nu la toți. Niciodată n-am dat șansa nimănui. Și
dar probabil din cauza că și la un moment dat, fiind la universitate, nu am mai avut o relație foarte strânsă cu Dumnezeu și asta foarte mult mi-a afectat și gândirea mea și modul meu de viață. Și atunci îți dai seama că când tu nu ești aproape de Dumnezeu, faci decizii greșite. După ce m-am întors în America, eu m-am dus înapoi la universitate și deja erau 2 ani deja de când noi vorbeam și am spus, zic, eu nu mai pot continua numai în situația asta, te rog frumos, dacă ai ceva concret, ok, fă ceva ca să văd eu că tu vrei să meargă mai departe spre căsătorie. Și atunci a înțeles că el trebuie să facă anumite decizii și a decis să intre să predea la poliția de Chinei și să intre în pușcărie. Așa era procedura, practic, ca să se întoarcă înapoi acasă, documentele erau expirate, el nu mai avea nici viză, nici pașaport care era valabil și practic ca să vină ori trebuia să plătească o sumă mare de bani, care el o avea, dar nu dorea să o cheltuiască pentru ca să scape de pușcărie, adică pentru o lună de pușcărie pentru el era mai favorabil decât să cheltuiască vreo $5.000 pentru ca să fie dat, adică să scape de pușcărie. Și practic, o lună și ceva, eu nu am vorbit cu el, deși aveam acces la Facebook-ul lui. El mi-a dat parola lui și la un moment dat o persoană mi-a scris mie pe site-ul lui, mi-a scris acolo, hello, ceva, salut, ce faci, știi? O domnișoară de filipineză. Se pare că ei avea o relație acolo care eu nu știam. Adică cum eu auzisem de ceva, că el spunea că a avut o relație cu asta, că el era terminat relația, eu nu știam că ei mai aveau ceva. Și ne-a scris și eu îi spun, dar tu cine ești? Și eu spun, dar tu cu cine vorbească? Știi? Și eu când i-am spus că eu sunt viitoarea soție, ea nu ne-a mai răspuns, știi? Și eu n-am mai încercat să caut cine îi, nu era interesul meu atunci. După care el s-a întors înapoi în Africa și în Nigeria și încerca să vină încoace, dar nu se primea. A plătit 500 de euro cineva să-i deschidă viză pentru România, el ceva încerca. Dar știți că Nigeria și cu Moldova nu au acord de colaborare, nu au ambasade, asta e mult mai greu ca să deschizi o viză pentru Moldova. Și el a încercat, persoana care i-a dat banii, a fugit cu banii, n-a mai găsit nimic și atunci am zis că dacă nu se primește așa, zic că înseamnă că trebuie să zbor încolo. Părinții mei erau total împotrivă și îi spunea că niciun caz, ce să faci tu acolo, dacă te omoară, dar dacă... îți dai seama că și cumva aveau dreptate, dar la momentul eu credeam că ei sunt împotriva mea. Adică eu vedeam că ei se împotrivesc pentru că el e de culoare. Eu asta vedeam atunci. Și mă gândeam că, și deși era și chestia aceasta, dar cumva le era frică că cine s-a mai căsătorit cu un om de culoare în sat. Pentru ei asta era o rușine. Cum adică fata mea să căsătorească cu un nigerian? Asta pentru ei era o mare rușine. Mai scurt. Și eu m-am dus fără ca ei să știe. Eu am zburat, ce drept, mama lui mi-a cumpărat biletul. Și m-am dus încolo. După care, a doua zi, după ce am aterizat, el m-a cerut în căsătorie pe malul mării acolo. Da, cu inel, cu tot pe malul mării. A fost un moment frumos, dar nu m-am bucurat foarte mult de momentul acela, pentru că eu când am ajuns acolo pe plaja aceea, el mi-a spus de cu seară când ne ducem pe mal, acolo sunt oameni care merg cu cai. Și practic tu plătești și poți să facă poze cu cai, să te plimbi cu cai pe malul mării. Și atunci zic, ok, să mergem să ne plimbăm cu cai, dacă tu își spui, zic, de ce nu? Dar eu nu știu ce are el în plan. Pentru că el tot timpul îmi spunea și îmi băga în cap că el, chiar dacă să mă ceară în căsătorie, să mă ceară în fața familiei lui. Asta tot timpul spunea și eu nu așteptam că el să mă ceară acolo în căsătorie. Eu când l-am văzut pe el, mi se părea foarte scund, adică foarte slăbuț și foarte scund. El are 1,70 m. Dar adică fața era tot aceeași care o știam, adică și m-am bucurat tare să-l văd. El la rândul lui spunea că când m-a văzut, el credea că eu sunt mult mai bătrân decât, pentru că când am ajuns acolo eram foarte obosită, eram foarte stresată și transpirația, că era foarte caldă, dai seama, toate s-au suprapus și el când m-a văzut, cumva nu erau așteptările care le-a văzut el pe ecran, dar adică după ce a doua zi altfel, eram alt om, a făcut în șobaie, altfel arătam. Și el practic m-a luat pe malul mării, ne-am dus cu un taximetrist. El cumva vorbea cu taximetristul ăla că el vrea să mă ceară în căsătorie, dar limba lor, eu de unde să știu ce vorbeau ei. Și am ajuns pe malul mării, dar când am ajuns acolo, eu unica albă, eu când m-am dat jos de mașină, ca să înțelegi, o gloată de vreo 30 de oameni, toți ce aveau pe acolo de vândut, au venit la noi, așa, în spatele nostru, hai, să cumperi cu tare, și eu zic, nu vreau nimic, știi, și umblau după noi, pur și simplu, așa, noi mergeam pe malul mării și gloata asta după noi, că la un moment dat așa tare m-am nervat.
Țin minte că ne-am pus pe caia aceea și am făcut o dată de 2 ori, așa știi, duceam și David că aude că 10.000, 20.000, 30.000 și David că stop, știi, că i s-a spus una ca să plătească, dar ei adăugau bani în capul lor. Și el deodată că opriți, știi, și ne-am dat jos și când am început de ei în telefonul nostru, ne-a deschis telefonul și ne făceau poze. Pentru fiecare poză ne cereau 500 din aer. Atunci era undeva vreo $2-3, 500 din aer. Nu mai știu eu atunci cât era. Și voi ce glumiți, el avea la el numai vreo 16-17.000 din aer în total luați cash. Restul ce era pe card, nu putea să plătească. Și a început cu ei să se certe. La un moment dat era acolo ca un fel de restaurant, dar nu puteai să-l numești restaurant pentru că era mai mult ca o baracă la noi. Și aveau niște scaune la intrare și m-am pus pe un scaun de celălalt. Era murdar, dacă știți scaunele astea la benzinării de plastic, așa era, dar era murdar. Și am așezat și așteptam că el să termine conversația astea cu dânsi și poate să ajungă la un numitor comun. Și când am văzut că nu mă să mai așa, deja după cine m-a cerut în căsătorie, deja eu tot am văzut că nu se rezolvă situația, îmi dat să mă scol de pe scaun și plec. Și persoana care era deținătoarea acelei barăci a început să urle după mine că trebuie să-i plătesc pentru că am stat pe scaun. Eu când am auzit asta așa de tare, pentru mine asta a fost așa un șoc. Zic, cum? Adică eu am stat pe un scaun murdar și trebuie să plătesc că am stat pe scaun? Și pentru mine asta atunci a fost un șoc. Și până la urmă eu am luat-o la fugă pe malul mării, pentru că nu mai puteam, eram stresată. Când mă cer în căsătorie, de aici 30 de oameni cer bani și el nu putea să le dea bani și încerca cu dânsi să iasă la un preț mai mic, whatever. Până la urmă el a aruncat toți banii ca să se ieși din portofel, că el când a văzut că eu plec, el s-a luat după mine, că el își dădea seama că eu sunt albă și orice poate să se întâmple. Că Nigeria nu e o țară sigură, orice se ne poate întâmpla. Și el s-a luat după mine și a aruncat toți banii care aveam în portofel și el s-a luat după mine. M-a prins de mână și spune, tu unde alegi? Tu îți dai seama că ți poate multe lucruri să se întâmple aici. Și că tu oricine poate să-ți facă ceva, poate să să te împuști de undeva, poate să te taie, poate să te răpească acum și eu porun nu te mai găsesc, la revedere. Și până la urmă ne-am dus și țin minte că acest taximetrist și-a mai scos bani să plătească și taximetristul. Ei, mai scurt. După care ne-am dus la câteva zile, ne-am dus la părinții lui, am făcut cunoștință și undeva la jumătatea lunii, că aveam viză pentru o lună, la jumătatea de lunii ei au planificat nunta. Adică eu n-am fost inclusă în planurile de nuntă. Adică eu eram acolo, dar discuțiile erau între părinți și el. Ce o să fac, cum o să facă și mai scurt. Eu, deși am venit cu rochie de mireasă în bagaj, pentru că știam că în Nigeria nu am de unde să o găsesc. Eu știam deja care erau planurile, adică știam că noi mă duc acolo ca să ne căsătorim. Și ne-am luat deja, am pregătit rochie de mireasă, așa penibil, acum sună, așa. Da, și practic ne-am căsătorit noi pe data de 16 august, da, ne-am căsătorit în Aba, Nigeria. N-a fost o petrecere cum aș fi vrut eu. A fost doar o căsătorie la primărie, cum să spun la noi. El a venit a chemat păstorul lui. Păstorul lui s-a rugat, a venit cu biserica lor și s-a rugat pentru noi. Și după care ne-am înscris acolo, am luat certificat de căsătorie, am ieșit afară, am făcut niște poze, după care el îmi spune că eu trebuie să mă duc, el are cineva l-a sunat că el trimisese înainte ca să vină din China un pachet cam așa, plin cu telefoane mobile din China. La un preț foarte mic, le-a trimis ca să le vândă. Și vorbiți cu cineva că să vină să le cumpere cu o zi înainte, dar n-a. Și în ziua anunții l-a sunat că el vrea să iei telefoanele acelea și el îmi spune mie, te las la verișorul meu acasă, el avea acasă frumoasă, nu zic. Am stat la el acasă, m-a lăsat vreo câteva ori, nu știu cât, că el să ducă să întâlnesc cu persoana aia, să-i dai telefoanele acelea și spun pentru ce nu poate să aștepte până mâine. Și el zice că nu, asta e business, el dacă mă sună acum, eu trebuie să-i dau acum. N-am mai stat eu să-i spun nimic. Practic, după care el, după câteva ore, s-a întors înapoi și ne-am dus la un hotel, practic, împreună. Și asta a fost prima noapte noastră împreună. După care ne-am dus înapoi la părinții lui acasă. Și am trăit acolo până la sfârșitul
vizei mele când trebuia să mă casă, eu am stat acolo. Părinții lui m-au acceptat, ei m-au iubit, mi-a dat și mi-au dat nume diferite, ei nu mă numeau după numele meu, mă numeau Blessing. Așa era. Pentru ei asta e tradițional. Și pentru ei eram our wife, adică soția noastră, așa e în cultura lor. Când o persoană intră în familie, adică our wife, soția noastră. Și am avut o relație foarte frumoasă cu părintele. Mama lui, o femeie a credinței, până și acum cred lucrul acesta, ea mergea și la biserică, se ruga, vorbeam pe subiecte din Biblie, adică și mari lucruri despre dânsa nu mi-a spus, desigur. Ei vorbesc engleza, doar că au limba lor nativă, tribală, pentru că acolo Nigeria e împărțită în multe triburi. El vine din tribul acesta Igbo. Și practic ei vorbeau Igbo acasă, dar cunosc engleza, vorbesc engleza foarte bine. El se comporta foarte bine cu mine acolo, am avut un timp minunat împreună, m-a scos și în oraș, nu, că era foarte greu să mă scoată în oraș, având în vedere că la ora 8 trebuia să fie înapoi acasă, pentru că asta e un fel de curfew, să numește la ei, după 8 nu ieși din casă. Și casele, în general, sunt cu sârmă de înghipată și cu sticle formate pe împrejur, pentru că acolo e foarte periculos noaptea și, în general, acolo sunt foarte mulți care poate să te răpească pentru bani, să te omoare pe stradă, n-au niciun stres. Adică la ei prețul pentru o viață umană e foarte mic, adică oamenii frate pe frate să vând, să omoară pentru bani, asta pentru la ei normal. Witchcraft, adică până și magia neagră sau practic foarte mult acolo, până și creștinii, adică el dacă dorea să dea bani cu ei, dădea mamei lui, pentru că știa că mama lui e un om al credinței, crede în Dumnezeu. Știa că dacă mama lui dă banii din mâna ei, nu, că ei fac magie și pe bani, mai scurt să trug familia asta, e foarte... Nici acum nu înțeleg de ce m-am dus acolo, dar na, îl iubeam pe omul ăsta, atâta timp am vorbit cu el și credeam că putem crea o familie împreună. Asta a fost decizia pentru care m-am dus acolo. După ce m-am întors înapoi, am realizat că eu sunt însărcinată. Da, dar cu timpul am realizat că el asta a făcut special. El, după câțiva ani, mi-a spus că vărul lui l-a îndemnat, adică i-a spus că dacă vrei ca documentele tale mai ușor să facă și mai rapid, că ea trebuie să fie însărcinată, că pe baza sarcinii mai ușor să fac documentele. El asta mi-a spus după mult timp. Scopul lui era ca eu să rămân însărcinată. Deci pentru el nu era de mirare că eu am rămas însărcinată, pentru că el asta și aștepta. Eu când am aflat că sunt însărcinată, eu m-am bucurat foarte mult, pentru că adică eu m-am gândit că asta înseamnă familie. Te căsătorești și ai copii cu o persoană dată, dar că pentru mine, cum îi spune, mi-era frică, zic, băi, eu sunt însărcinată, dar el e încă acolo. Ce fac eu? Dacă eu nu reușesc să-l aduc încoace. Și așa și-a fost prima dată când am aplicat, n-am aplicat cu documentele că arăt cu poze și că acolo la IGM, trebuie să arăți, adică dovadă că tu ai fost cu dânsul, adică poze, dar eu am uitat să le pun pe astea și prima dată nu a fost acceptată cererea lui pentru viză. După care a doua oară m-am dus și am luat certificat la doctor când sunt sarcinată și poze, am făcut multe și am dat a doua oară și practic lui s-a acceptat. După care a trebuit să mă duc și până Ucraina, pentru că vizele se făceau prin Ucraina pentru străini. În noiembrie, era minus 15 și m-am dus cu tatăl meu în Ucraina la ambasada Nigeriei ca să primesc anumite documente, să le transcriu. Asta 6 luni eu m-am chinuit ca lui să-i dă documentele și, fiind însărcinată, și în decembrie, practic, eu am primit că el primește decizia că să facă viză, dar viza trebuia să-i se pună în pașaport în Ucraina la consulatul a Moldovei, ceva de genul. Și m-am dus acolo, dar de fapt el trebuia să fie prezent. Dar eu nu puteam să-l aduc din Nigeria. Și practic toată ziua am stat acolo și nu vreau să-mi facă nimic. Fiind însărcinată, cu tatăl meu am stat o zi întreagă și la consul acela care era, s-a făcut milă de mine și până la urmă a zis că eu îți pun fără semnătura lui, îți pun asta, viza aceasta în pașaport, dacă ceva se întâmplă în viitor. Și că eu sper totuși că să nu se întâmple, dar să știi că eu iau risc foarte mare pentru chestia asta. I-am mulțumit atunci și practic, după care am luat aceea și am trimis prin DHL, am trimis lui înapoi pașaportul și el în ianuarie, la începutul ianuarie, a zburat în Moldova.
Ne-am întâlnit la aeroport, era frig afară, eu însărcinată deja în 6 luni, burta deja era vizibilă și l-am întâlnit la aeroport, ne-am dus, țin minte că nu aveam nici la început, prima dată ne-am dus la un hotel pentru că trebuia să vedem cum facem, unde facem, pentru că eu eram studentă încă și eram la cămin, dar nu puteam să le pe el în cămin cu mine, unde eram cu alte fete în cameră. Și prima dată a stat în hotel, după care a doua zi l-am luat cu mine în cămin și în timpul ăsta căutam apartamente și noi rapid am găsit un apartament, atunci era undeva 170-180 de euro pentru apartamentul cu o cameră și ne-am mutat noi practic prima lună acolo, a fost greu, era foarte frig. Lui momentan când s-a venit era frig, ninseseră, din soare undeva până la genunchi, era frig, era 2019, ianuarie 2019 și practic noi ne-am mutat în apartament. Pentru el nu era important să vadă ce Moldova, cum ce fel, în primul rând nici nu avea ce să vezi atunci iarna, frig, el era îmbrăcat foarte avea o scurtă, dar foarte subțire și lui era frig, el vrea mai doar undeva unde cald. Nu prea a avut timp el să vadă ce Moldova, cum e Moldova și în prima săptămână a fost o situație așa, o cașă pentru noi, pentru că noi am încercat cât mai rapid să ne mutăm, ultimii bani practic am dat pentru chirie, noi nu aveam bani să plătim facturile atunci, țin minte. Și noi căutam lui, practic, până în februarie noi trebuia să căutăm lui de lucru. I-am făcut CV-ul lui, el aplica, pe nimeni că nu-l suna pe el. După care, cum am spus, la compania, ne-am aminte de compania care a lucrat eu, știam că când am lucrat eu, știam că sunt nigerieni acolo. Eu văzuserăm că lucrează nigerieni acolo și am știut că compania o să-l ia. Eu am aplicat, l-au chemat la interviu, dar la interviu a dat refuz. Și eu nu am înțeles de ce, pentru că nu înțelegeam, știam că sunt mulți nigerieni care lucrează acolo, deci pe el nu l-au acceptat. Și eu ne-am aminte că aveam contactul managerul meu în care lucrasem eu și l-am contactat și spus, ia te rog tu în echipa ta și pentru că trebuie să-și găsească un loc de muncă. Și el a acceptat, l-a luat sub aripa lui și practic din prima lună el a început să facă vânzări. El deci a învățat bine, a început să facă vânzări. El lucra pentru o companie americană care și acum în prezent lucrează. El ca agent de vânzări bilete avia. Și cu timp el a început să aibă mai mulți bani. Depindea de lună, dar în general făcea mulți bani. Când l-am dus prima dată acasă, părinții mei cumva erau foarte distanți de dâns, era o atmosferă foarte tensă, dar ei cumva au înțeles că eu m-am căsătorit, eu sunt sărcinată, ei nu puteau să-i spună nu, pleacă de aici, deja îl acceptau, așa cum este. Deja când au văzut că începe să facă bani și să ne întrețin, pentru ei respectul lor față de el a crescut. Și el totodată el îi dădea mamei bani din când în când, 50 de euro, 100 de euro, îi dădea așa din când în când. El, prin chestia asta, el își ridica lui statutul față de familia mea. Pe 10 mai, eu am născut fetița. Am intrat în travaliu și am născut fetița. El a fost cu mine în sala de naștere, m-a susținut. Atunci a fost un moment foarte greu pentru mine, pentru că nici nu știam ce înseamnă să naști. Nașterea a ținut undeva peste 12 ore. A fost greu. El era foarte bucuros. Fetița semăna foarte mult. Eu când am văzut prima dată fetița, am crezut că seamănă foarte mult cu mama lui. Adică deodată am făcut această conexie. Am înțeles că ea o să semene lui. Și practic au venit părinții mei seara aceea, au văzut fetița, adică s-au bucurat și ei pentru nepoțica lor, deși, având în vedere că el nu-i neagră la culoare, desigur, e mix, se vedea chestia aceasta, dar ei s-au bucurat oricum pentru nepoțica lor, am văzut bucurie, adică ei au lăsat tot și au venit ca să mă vadă. Și practic după care a început viața de zi cu zi acasă. Mâncarea din Moldova lui nu prea a plăcut. Nici borșul pentru lui, el era ca și cum bea apă, nici peștele ăsta al nostru marinat, pentru el ăsta era mănâncă pește crud. Și am început eu pentru dânsul să învăț să fac mâncare africană. El găseam produse, eu am învățat cu timpul practic să-i fac lui orez prăjit african, jollof rice, supe africane, care a durat un timp ca eu să le învăț, pentru că încă nu înțelegeam anumite chestii, adică cum să o fac așa să fie specific lor.
cu timp în mine mi s-a dat lucrul acesta, am început să fac asta bine. Și făceam, de obicei, mâncarea care plac lui, mult orez mânca, foarte puțin mâncare de-a noastră făceam mult pentru dânsul. El era soțul meu, eu vreau ca lui să fie bine și făceam tot pentru dânsul. Dar probabil când faci mult pentru un om, omul acesta începe să nu-i mai plac. Începe să uit la tine ca și un nimeni. Noi la început, când am început să mergem la biserică, citeam Biblia seara, dar la început o să fie momente în care el nu mai vrea nici să citească Biblia, nu mai avea timp, vinea târziu acasă, pe texte, că el lucrează mult. A început să descoper că el foarte mult dormea cu telefonul sub piernă. Punea mâna pe telefon și telefonul punea sub piernă cu mâna. Și adică acolo nu pot eu să am acces la el. Apoi a început el să spună că fetița dormea cu noi, noi aveam o cameră și fetița nu-i plăcea să doarmă în pătuc. Și dormea cu noi și el spunea că el nu poate să doarmă, că el nu se odihnește, că el are nevoie de o cameră în care doar a lui, că el să doarmă, să odihnească și că el nu-i comod. Și am început practic după jumătate de an, stând împreună, am început să căutăm un alt apartament și am găsit un alt apartament cu 2 camere. Atunci a început să se schimbe multe lucruri. El a început să fie foarte distant. Nu mai vorbea cu mine cum vorbește. Simțeam cum mă ignoră. Venea târziu acasă. Am început să găsesc foarte multe în istoricul lui găseam în telefon materiale pornografice. Avea Tinder, contul ăsta, cum avea Tinder, dar când dădeam să intru în Tinder, el era tot timpul delogat. El era deștept băiatul, nu era să lase contul deschis, că eu să pot să intru să văd ce face acolo. Și a început el să-mi spune la un moment dat, el are nevoie de o prietenă. Și spune, pentru ce ai nevoie tu de prietenă? Și eu nu ți-s de ajuns? El spune că nu pot să vorbesc cu tine lucruri personale. Eu nu întreb o fată care pe mine să mă asculte. Dar toată chestia asta s-a întâmplat din cazul că el vinea și el spunea o fată la lucru a început să flirteze cu mine și eu flirtam cu ea înapoi. Și la avea ideea că eu trebuia să râd cu dânsul. Dar eu spunea, dar pentru ce faci tu asta? Tu ești un căsătorit. Și începea scandal. Gen, de ce eu pe el îl judec? Că el n-a făcut nimic. Sau îmi spunea că el, la o clientă, îi spunea că dacă nu eram căsătorit, eu te-aș fi luat din nevastă. Dar pentru mine asta era foarte ofensător. Cum poți să spui tu așa lucruri? Și spunea, dar cum poți tu așa să-ți permiți? Sau mergeam cu mașina și el se uita cu lung la femeile care mergeau pe stradă. Se uita și din spate și din față și spunea, în spate arată ghenda din fața nu prea. Și spuneam, cum? Și eu fiind însărcinată asta, vedeam. Și spuneam, cum poți să faci lucrurile astea? Și la un moment dat el îmi spune că el are nevoie de prietena asta. Și eu a spus, că nu, tu dacă faci lucrul ăsta, eu divorțez de tine, pentru că eu nu cred în prietenie între un om căsătorit și o femeie care nu are nici soț, nici nimic. Și la un moment dat, după asta n-au mai existat conversații, dar vedeam că el căuta scandal, era nervos foarte tare, venea nervos la lucru și nu înțelegeam. Și nervozitatea asta o vărsa pe mine. În public, el era omul lui Dumnezeu, pâinea lui Dumnezeu, el se comporta foarte bine cu oamenii, tot îl știa de om bun, deci dădea bani peste tot, ajuta oamenii ai străzii, el nu dădea nici bani acasă, cumpăr mâncare, că spunea că nu are bani, dar să oprea și dădea la un de ăsta, om al străzii, dădea bani, el ca să-și facă imagini. Asta pentru el și spunea, eu vedeam chestiile astea, el nu dădea bani, dar el ieșea și îi cumpăra cineva ceva. Și spunea, dar cum așa? Și tu cauți scandal, că tu nu știu ce. Când fetița noastră avea 8 luni, am aflat că sunt însărcinată cu al 2-lea copil. Da, cu băiețelul nostru. Dar el a început să mă trimeată în perioada asta foarte mult acasă. El îmi spunea, trebuie să duc acasă, să mai vezi familia, du-te, te rog, că noi trăim foarte aproape de, practic, la graniță cu România, spune, du-te acasă, te îți dau 200-300 de euro, te rog, uite, să-mi cumperi haine, tricouri, încălțămintele lui el era obsedat de încălțămintele astea de brand. Și dacă rămân bani, le mai iei la copii ceva, și dacă mai rămâne ceva, ți-i și ție făceam. Și eu țin minte ultima dată când am făcut chestia asta, mi-a dat vreo 200-300 de euro și m-am dus și am luat la toți și lui i-am găsit ceva la reduceri și la copii le-am cumpărat ceva și a rămas undeva la vreo 400 de lei de nu știu moldovenești, așa, echivalent în mână. Și eu zic, da să mă duc, am găsit undeva un butic care vindeau niște brățări de argint argintul nu e scump. Și am găsit la preț care le aveam în mână. Și am cumpărat, zic, o să-mi trebuiască la vreo trecere sau la vreo nuntă care sunt invitată, zic, o să o port.
Am ajuns acasă și el îmi spune, dar pe tine ai cumpărat ceva? Și spun, da, și dau să-i nici n-a reușit să-i arăt și am spus că așa știu că ai să cumperi. Ca și când eu nu trebuia să-mi cumpăr, ca și când eu am cheltuit bani pe mine. Și așa de rău m-am simțit, am zis că gata, eu nu mai cumpăr de înainte din bani, nu nimic. Și următoarea dată, când a trebuit să ne ducem în România, lui s-a terminat pașaportul, ei se termina și a trebuit să ne ducem în România și că să-i fac lui pașaportul la ambasada României, Nigeriei în România. Și a avut o viză de 2 zile. Practic, prima zi am rezolvat lucrurile cu el și a doua zi că hai la Galați să mergem să-mi cumpăr haine. Și eu m-am dus cu frații mei. Frații mei ne-a dus și noi mergeam cu frații mei împreună, el se ducea și căuta chestii. Și frații mei mă întreabă, dar tu nu-ți cumperi nimic? Dar tu ce nu te uiți să cumperi? Știi, tu nu vezi că el își cumpere, dar tu nu? Și mă zic, lasă. Eu nici măcar n-aveam în cap că eu să-mi cumpăr ceva. Eu pur și simplu treceam pe lângă magazine pentru că eu știam că nu o să-mi cumpăr nimic, pentru că nu vreau iar să-mi scoată ochii cu el am cumpărat ceva. Și el a văzut chestia asta. El a văzut că frații mei tot mă întreabă și el a spus că hai, ia-ți tu ceva. El, doar de faptul că frații mei l-au întrebat, el a început să m-a pus și adică hai, ia-ți ceva. Când am rămas însărcinat cu al doilea copil, eu nu am așteptat lucrul acesta. Eu nu aveam nici simptome de sarcină, doar că am văzut că, lunar la femeie se întâmplă un anumit lucru, nu s-a întâmplat și zic, la mine era tot timpul regulat și am zis ceva nu e în regulă. Și atunci am înțeles că sunt însărcinată. Am luat un test, pentru el era șoc, pentru mine era șoc, el era șocat, dar el în momentul ăla avea deja o altă femeie. El avea probabil mai multe, doar că una avea permanentă. Și pentru el era șoc. El în momentul ăsta mă întreba, ce să faci tu dacă eu te înșel? Și spuneam că eu îl divorțez de tine. Pentru că eu nu vedeam cum aș putea să trec peste înșelat. Și eu îl vedeam că el vine acasă și de obicei încercam, el făcea lucruri și eu nu înțelegeam, zic, poate eu nu fac ceva corect. Și începeam eu să vin la dâns, să-mi cer iertare, îi făceam mâncarea care lui place și spuneam, zic, eu vreau să fiu mai bun pentru tine, zic, nu știu ce fac rău, dar zic, eu vreau să fiu mai bun pentru tine, zic, vreau ca să avem o căsătorie frumoasă, știi? Și el se uita la mine cu o față vinovată. Vedeam fața vinovată și spunea, îmi pare rău. Și spun, pentru ce îți pare rău? Vedeam că spun mai în adâncul sufletului, spun chestia asta și spuneam, nu, nimic, tot e bine. Și începeau întrebări. Eu simțeam că el mă înșeală, dar eu nu aveam dovezi. Și la un moment dat, într-o seară, asta era pe timpul pandemiei, el avea tot timpul, atunci era interzis ca să ne ducem și afară din casă. Și el noaptea spunea că el trebuie să plece, că el nu mai poate sta în apartament, că el trebuie să plece să plimbe cu mașina. Între timp cumpărase și o mașină în credit. Și el trebuie să plimbe, că el nu poate sta în casă, el trebuie să ducă să plimbe noaptea, la 2 noapte, el se ducea. Și nu înțelegeam unde se ducea, că el trebuie să plimbe. După am aflat unde el se ducea, el avea o amantă, se ducea la dânsa, că eu la un moment dat într-o noapte îi spun, zic, cine e, cum o cheamă? Și el spune, Marta. Și pentru mine așa a fost de șocant lucrul ăsta. Și că eu nu era genul să spun un nume care era uzual pentru mine, că noi nu aveam pe nimeni Marta. La mine dacă făcea o glumă, dar a spus-o știe așa de real, de m-a speriat. Pentru mine că el nu a vrut atunci să creadă. Și spun, zic, dacă n-aș fi crezut că tu faci glume sau ceva de genul, zic că te-aș fi crezut. Că după care să-mi dau seama că asta chiar era femeia aceea. La un moment dat, eu am înțeles că ceva neto, nu-i bine. Și la 3 noapte, eu l-am așteptat pe el să vină la lucru, l-am așteptat, fiind însărcinat în 7 luni. Era deja iulie, eu în septembrie trebuia să nasc. L-am așteptat și eu spun, zic, acum îmi spui ce se întâmplă, pentru că eu văd că ceva nu e în regulă cu tine. Eu eram în pat și vorbeam cu dânsul și el s-a pus deasupra mea, m-a ținut cu mâinile așa, ne-a ținut mâinile și îmi spune, eu am ceva să spun. Și zic, spune. Să spune că eu te-am înșelat. Atunci pentru mine asta a fost foarte greu. 7 luni. Fiind însărcinată 7 luni, pentru mine nu știu cum copilul ăsta s-a născut sănătos. Pentru mine atunci zilele au fost un coșmar. Eu nu puteam să dorm nopțile. Și țin că atunci, în momentul ăla, i-am spus cum o cheamă. Și îmi spune Marta. Și mi-am aminte de momentul ăla când i-a spus asta. Și eu nu știam cum să eu aveam o fetiță mică care trebuia făcut seamă. Și eu eram însărcinată, trebuia să nasc și nu știam. Într-o altă ordine de idee, dacă nu aveam copii, eu aș fi plecat atunci. Eu, unii eram să mă duc, știam că n-am o familie care să mă susțină. Părinții mei și așa erau cu problemele lor. Nu aveam o să mă duc
Eu nu aveam un loc al meu, nu aveam un lucru al meu care să mă duc undeva. El mi-a spus că el a căutat pe Tinder ori pe, nu mai știu, mai era una, el avea mai multe site-uri de cunoștințe de astea, a găsit-o pe dânsa și mai multe, că ulterior am aflat că erau mai multe, numai că ea a fost permanent undeva vreo 4 luni împreună au fost. El în momentele astea mă trimitea pe mine în sat, mereu căuta, vinea târziu acasă și îmi spunea că el lucrează foarte mult și de asta el și-a târziu. Dar ea îl chema la dânsa și el a recunoscut din cauza că ea îl presa. Femeia știa tot de mine. Ea știa și contul meu de Facebook, ea mă urmărea pe mine. Eu nu știam de dânsa. Ea mă urmărea pe Facebook, peste tot și ea l-a amenințat pentru că ea a rămas sărcinată cu copilul lui. Și ea l-a amenințat că el vrea pentru dânsul. El spunea că eu vreau să fiu cu tine, te leapă de familia și vină. Și el spunea că eu nu vin la tine. Eu ori mă despart cu soția mea, că el știa că eu dau la divorț și spunea că eu mai degrabă dau la divorț, eu la tine nu vin. Și eu cumva, eu îi spun, te rog frumos să dur pe orice legătură și el îmi spune mie, eu nu pot. Și eu numai când a spus, eu nu pot, eu l-am întrebat, e însărcinată? Și spune, da. Îți dai seama, eu fiind în 7 luni însărcinată și eu aflu că el are o amantă care e însărcinată în 4 sau undeva 7-8 săptămâni avea femeie de sarcină. Și îi spun, tu ești sigur că e însărcinată? Da. Și îi spun, zic, cum? Că a luat mai multe teste de sarcină, s-a dus la dânsul, a făcut testele față de dânsul și da, e însărcinată. Și îi spun, zic, păi și ce ai tu de gând acum? Și îi spun că eu i-am dat bani să fac avort și nu a vrut să fac avort. A cheltuit banii pe cosmetici, gen. Și i-a spus, zic, tu nu poți, eu am fost împotriva ca el ea să avorteze, pentru că nu pot eu să dau voie ca să omoare un copil, să moară un copil din cauza prostiilor care au făcut-o. Și am spus, zic, eu nu am de gând. Tu ai să ții responsabilitatea față de copilul acela. Dar tu, ca să eu să te iert, tu trebuie să accepti ca să vină păstorul la noi în casă să vorbească cu tine. Zic că altfel nu te iert. Și atunci n-a avut un control și a acceptat. A venit pastor, a vorbit cu el și ne-a dat mai multe instrucțiuni ce trebuie să facem noi. Că el i-a spus că tu n-ai ce mai căuta cu dânsa, mai ales fără soția ta. N-ai ce să te mai vorbești cu dânsa fără acordul soției tale. Adică tu orice decizie în față de copilul acela, tu trebuie să treci prin soția ta. Tot ce faceți trebuie să fii împreună. Că el în momentele astea nici nu mai dormea împreună cu mine și spunea, tu trebuie să dormi cu soția ta. Tu trebuie să fii împreună. Ne-a dat și un manual de consiliere spirituală atunci și am început să facem lucrul acesta. Între timp, femeia aceea îl suna în continuu. Îi spunea că ce treabă are soția ta să bage între noi, că asta e copilul creat de noi, nu de dânsa. Tu n-ar ce căuta ea să bage în viața noastră. Și el spunea că dar cum așa e soția mea, știi? Și la un moment dat, într-o noapte, eu plângeam foarte tare pentru că eu vedeam cât e de manipulatoare și ea. Ea era aceeași poamă ca și el. Eu am înțeles lucrul acesta prin felul cum ea căuta mereu să-i propună, deja așa cum este, să meargă la dânsa și eu n-o să-i spună nimic în ea, adică să fie secret, adică să fie împreună și eu să nu știu nimic, că ei să crească împreună copilul și ca eu fără să știu. Și mai scurt îi propunea tot felul de chestii indecente lui. Și eu aflam de lucrurile acestea și pentru mine era foarte dureros și într-o noapte am plâns așa de tare și am spus, Doamne, zic, dacă ea naște acest copil, pentru mine asta să fie insuportabil, pentru că eu știam că dacă să naște copilul ăsta, eu distrug familia asta, chiar ce mai este din familia asta, o să distrugă, pentru că ea a sunat tot timpul, îl chema, mereu încerca, că el spunea că el iubește și că el știa și casa noastră, el a adus-o pe dânsa la noi în casă, cât eu eram în sat, ea știa, ne explica cum arată casa noastră, eu până la urmă, eventual, a trebuit să ne mutăm, pentru că nu mai puteam, el îmi spunea unde s-au culcat cu dânsa, ce a făcut, lucruri urât. În conversații cu amanta lui că eu am sunat-o, ne-a spus că el iubește, că ea de mult timp e cu dânsul și că multe femei scriau, dar vreau numai relații sexuale cu dânsul, dar ea a fost cea care l-a ascultat și l-a înțeles pe dânsul, că ea a înțeles că relația noastră nu mai este cum era și că familia noastră se distruge, că el nu mai este fericit în familia asta și că ea e gata să-l iei pe dânsul și să creeze o familie, că el iubește și că el vrea pentru dânsa, ea era disperată, ea făcea și conturi false și îi
scria lui. Și practic în noaptea aceea îți spun, când mă rugam, mi-a spus, Doamne, zic, eu vreau ca copilul să se nască, eu nu sunt împotriva voii tale. Eu nu vreau ca să rog pe cineva să facă un avort, asta eu nu vreau să iau un păcat mare asupra mea. Zic, dar, Doamne, dacă se naște copilul acesta, zic, gata, zic, eu nu o să mai poate să fie nimică. Aici familia să se distruge. Familia mea încă nu știa nimic. Nu i-am spus nimic. După a doua zi, după ce m-a rugat acesta și următoarea săptămână care a urmat, ea n-a mai sunat, ea ne-a blocat, a schimbat numărul, noi nu mai știam nimic de dânsa. Multe luni la rând, noi n-am mai știut, practic nu mai găseam. El știa unde se află ea, dar lui nu era interesant să caute. Pentru că el niciodată n-a vrut să aibă un copil pe lângă cu cineva. El a vrut pe asta doar pentru un moment. Și la un moment dat, după ce ne-am mutat noi, într-o ianuarie, februarie, mama mea a venit să stea cu copiii, să vadă copiii și am spus că acum mergeți că trebuia în momentul ăla să nască deja, după toate ideea. Eu deja născuserăm și practic știam că ea trebuia să nască deja. Și eu mi-am dus, i-am spus, te rog, mă duci la ea acasă, că eu să o văd, știu ce se întâmplă cu copilul acela. Pentru că eu vreau să știu care e situația, de ce ea nu ne mai contactează. Și practic ne-am dus, dar el n-am mai vrut. El m-a dus la clădirea unde trăia ea și el ne-a spus cum să intru. El a rămas în mașină, nu vrea să meargă. Eu am sunat la dânsa și el n-a vrut să-mi deschidă ușa. Eu m-am așteptat că cineva să deschidă ușa și am intrat. El ne explica cum să mă duc, cum să ajung la ea. Am bătut la ușă și am rugat-o să deschidă ușa, să vorbim. Vreau să știu care e situația cu copilul, că nu știam dacă a născut, ce s-a întâmplat. Și am intrat, ea până la urmă dat drumul, de era foarte frică de mine, ea credea că eu am venit să o bat, dar eu n-am avut scopul ăsta niciodată. Ea avea deja un alt copil dintr-o altă relație, nu mai știu. Și ea îmi spune că atunci, în vara aceea, în momentul acela, după ce m-a rugat, practic după cum am calculat eu, atunci, în momentul ăla, ea a pierdut sarcina. Ea, practic, copilul nu a supraviețuit. Și a decis că ea să încheie orice legătură cu noi. Și eu cumva mi-a părut rău, dar cumva a fost simțit o eliberare. Pentru că îți dai seama, un alt copil. Și știam că cumva legătura asta dintre el și ea s-a rupt. Soțul meu cumva o perioadă a încercat să arate că e un soț bun, adică vinea la timp acasă și cerea voi dacă vrea să pleci undeva, dar asta n-a durat mult, vreo câteva luni, undeva maxim un an atunci, maxim, asta e foarte mult să spun un an, după care iar a început să vină târziu, fiind la un alt apartament, iar să vină târziu, iar să comporte foarte urât. Tot timpul vedeam când el mă înșeală, el mereu începea să depărteze de mine, nu mai vorbea cu mine, mereu căuta scandal, mereu șantaj emoțional. Dacă îi puneam întrebări de ce se întâmplă, de ce face asta, mereu întorcea și făcea scandal numai ca să termin discuția cu el. A fost momente când nu vorbea cu zilele cu mine, dar nu răspundea la telefon, noaptea, la 3 dimineața, 4 dimineața, nu răspundea la telefon. Eu îl căutam, el îl închidea sau îmi răspundea și îmi urla în telefon că n-am ce să-l caut eu pe dâns la 3 dimineața. Îmi spunea că eu m-am căsătorit cu tine, dar eu nu ți-ți dator ție cu nimic. Tu ai viața ta și eu am viața mea. Practic, el când ieșea din casă, el era om liber, dar eu eram cu copiii din spate. Eu nu puteam să plec nicăieri. Eu nu aveam cu permis de conducere. Eu nu aveam acces la mașină. Eu vreau să mă duc la biserică și spuneam, te rog frumos, uite, du-mă la biserică duminică dimineața. Spunea că vrei, îți iei copii, este troleibus, te-ai dus. Și eu, având în vedere că copiii erau foarte mici, 1 an, 2 ani, eu nu puteam să-i târâi pe troleibus, mă duc, am încercat, dar era foarte greu. Am fost odată și am zis că nu mai merg așa. Nu putem nici la biserică să mă duc din cauza lui, nu mă ducea. Și când îmi spunea, zic, hai să mergem împreună, spunea că nu, că el n-are timp, el e obosit, el vine la lucru obosit, băiatul. De el, tot timpul, el când avea perioade când el era cât de cât ok, el mai mergea la biserică. Dar când începea să mă înșele, el gata, el parcă avea frică de biserică. Cum începea să mă înșele, el nu mai vrea să meargă la biserică, era distant și am început să găsesc. El, în momentul ăla, ne-a dat acces, ca să înțelegi, după ce am aflat eu despre prima lui, mai scurt, înșelare, adică femeia asta,
El ne-a dat acces la telefoanele lui. Adică eu aveam acces atunci. Și asta a fost pentru o perioadă. După care, la un moment dat, el începea să spună că el trebuie să ducă de vreme la lucru, că el trebuie să ducă întâi vrea să registreze la sala de forță, că el trebuie să facă niște exerciții, că el trebuie să facă abonament, nu știu ce. Și odată ne-a fost foarte ciudat chestia asta. El ciudat vorbea. Atunci eu am înțeles că ceva nu e ok. Și el s-a dus în baie, eu am deschis telefonul și eu am conectat telefonul lui, dacă am 2 iPhone, știi, Find My, le-am conectat ca să văd unde pleacă, că știam cum să duce la lucru. Și eu văd că el pleacă nu la lucru, pleacă în altă direcție. Și pleacă în altă direcție, mă uit, pleca spre Ciocanea iar. Era pe strada studenților acolo, spre Corhei. Eu între timp eu îl sun, unde ești? Da, uite, mă duc acum la lucru, dar întâi trec pe la sala de forță, și eu îl sun. Sigur? Da. Când era deja pe studenților, eu îl sun, unde ești? Uite, eu am ajuns acum la sala de forță, mă duc să-mi fac abonament. Și spun, zic, hai că mă duc, papa, că e ce multă lume și eu trebuie să mă duc. Și zic, acum ai spus unde ești. El când a tăcut deodată, liniște mortală. Și spune, dacă tu nu spui acum unde ești, zic, tu acasă n-ai ce să te întorci. El s-a speriat, ne-a închis. Direct ne-a închis. A trecut colțul de pe studenților pe Orhei. Acolo sunt, dacă știți, shop-urile astea unde cumperi chestii pentru mașină. Și a cumpărat 2 ștergătoare pentru mașină, sub pretextul că el s-a dus acolo să cumpere ștergătoare de mașină. Ca eventual să află că el se ducea la o altă femeie care a întâlnit-o într-un market, Diana, sau nu știu, acolo. Probabil la ea se ducea atunci, nu mai știu. Ne-a arătat și unde se află ea, de asta mult timp după. Practic, sub pretextul că să ajute pe dânsa la limba engleză, că era student la universitate și să ajute la engleză. Dar el s-a dus acolo la dânsa, au deschis băutura, s-au îmbătat și îți dai seama ce au făcut. Și el a spus că eu sunt căsătorit. Și a zis că nu mă interesează. În companie unde lucra, el flirta cu femeile mă găseau pe mine, pentru că, deși în companie avea numele Ore, el în sistem îl găseau, femeile care lucrează acolo, adică pot să-l găsească cine e Ore, numele lui real. Și îl căutau pe sursele și mă găseau pe mine. Și intrau în stories-urile mele care le postam și eu spuneam, zic, da, ce cauți? Eu le vedeam și intram în profilurile lor și vedeam că ele tot lucrează la aceeași companie la care lucrează și el. Și atunci am înțeles că ceva nu e în regulă și le scriam ce căutați, de ce ai intrat să înveți stories-urile mele, știi? Și le intrau repede și schimbau profilul pe privat, știi? Și atunci am dat seama că ceva nu e în regulă. Că apoi, eventual, să aflu că da, fetele astea cumva, nu știu cât de departe s-a ajuns cu el, dar adică flirta cu ele, el mereu era în cluburile noapte. El mereu în cluburi noapte cu prietenii lui. După ce am aflat de prima lui trădare, la un moment dat, într-o vară, ei aveau o comunitate de nigerieni și cu soțiile lor. Și ei au decis, bărbații, că să ne scoate pe noi la Vadul de Vodă, la una din resorturile de acolo, pentru o zi sau 2 stăm împreună, să sărbătorim, nu mai știu ce era. Și acolo vorbeam cu prietenul lui cel mai bun. Am avut o discuție la piscină și prietenul lui îmi spune că eu n-am să pot niciodată să înșel soția. Și că eu am văzut prin câte sacrificii a făcut soția mea și eu n-am de gând să înșel soția. Nu pot, uman, nu pot să fac chestia asta. Și eu, pentru mine respectul față de el a crescut. Zic, wow, ce om, zic, ce bravo el că și respectă soția. Și am avut încredere în el și David a văzut chestia asta. Și el ce făcea? El când mă suna și îl găseam la 3 noaptea în club și spunea, păi eu sunt cu prietenul ăsta meu în club de noapte. Și el folosea chestia asta ca și cum, adică adică dacă e prietenul lui bun, înseamnă că nu o să facă nimic, nu o să facă nimic. Dar ei, de fapt, după asta să aflu că ei toți, unul ca altul, și înșelau soțiile. La un moment dat, eu îi cer telefonul lui al doilea, care el deja avea un al doilea telefon și spun, dă-mi telefonul ăsta. El îmi dă telefonul, cu condiția că el stă lângă mine să vadă unde intru. Și eu știam că el șterge telefoanele care le sun, el știam tot șterge, mesaje, tot. Și eu intru în Google. Și dau pe Google, știi, când în search bar-ul și scrie Andy's Pizza, văd acolo. Apet pe Andy's Pizza și intru la Andy's Pizza știi, când faci comandă, se registrează adresa la care e. Și când dai să faci 2 comandă, adresa aia se arată. Și dau, știi, acolo și ne arată Pavel Boț 9/1.
Și spun, zic, n-am înțeles. Și când a văzut asta, mi-a zis telefon de mână și a fugit afară din apartament, ca să înțelegi. Eu am fugit după dânsul, era un circ, înțelegi, proprietate privat, acolo nu m-am bătut cu el, dar încercam să iau telefonul. Ce e asta? Și se vedea că e panicat, că am găsit ceva care e adică ceva important. Dar nu puteam să pun mâna și cu Pavel Boțu. L-am luat în ziua aia și l-am dus la Pavel Boțu. Zic că acum mă duc și acolo să văd ce. M-am dus acolo și se făcea că nu știe adresa. El văbșe se învârtea și spunea că eu nu știu unde m-am dus. Că văbșe n-am nicio legătură. Suna pe un prieten de-a lui și ăla spune că da, asta e eu. Asta e adresa mea, asta eu am comandat pizza cu dânsul. El era cu spatele la mine și a deschis. Și eu văd că pe al doilea telefon el are Instagram deschis. Un Instagram care eu nu-l cunosc. Și știam că pe telefonul lui văbșe nu trebuia să aibă Instagram. Știam din Instagramul lui real. Și eu văd și eu îi spun, și el deodată când mă vede drept închide și să face ca și când nimic s-a întâmplat, vorbește mai departe cu prietenul ăsta lui. Și eu spun că acum trebuie să discutăm, închide telefonul, noi acum trebuie să discutăm. Și el făcea, știi, ca și când nu vrea să vorbească cu mine. Zic că acum ai închis și vorbești cu mine. După care el le închide prietenul lui și să fugi în baie. S-a pus în vană cu fața la mine și un telefon și ștergea tot. Și el spune, ce vrei? Și spun, zic, dă să văd telefonul tău. Că nu, că era reclamă, că ți-a năzărit, că tu n-ai văzut corect, că asta nu era Instagram. Numai asta. Și spun, ok, dă telefonul. El a șters tot. Dau telefonul și eu văd că acolo și are o aplicație Volt. Volt asta e o aplicație care poți face poze, poți să pui poze, videoclipuri, să stochezi acolo și cu parolă, că nimeni nu poate să intre acolo. Și eu zic, deschide aplicația asta Volt. Și când a văzut asta, zic, niciodată a luat și ne-a plecat de acolo. Și atunci, eu în momentul eu am înțeles că acolo e gata, el mă înșeală, clar, asta era clar. Și eu am picat la pământ și zic, gata, zic, aici, eu urlam de durere. Și el vine la mine și că taci din gură, că trebuie să vorbesc cu prietenul meu. El s-a dus să vorbească cu prietenul și spune, da, gata, a rezolvat, tot e bine. Și vorbeam mai departe, eu urlam în baie și plângeam. Și și atunci am înțeles că eu gata, eu divorțez. Eu eram disperată, eu vedeam că el face lucruri, dar eu nu puteam să-l prind. Eu nu puteam să-l lepăd, adică cum era să explic că eu divorțez de dâns, dar pentru ce? Că eu cred că el mă înșală, dar cum? Eu am dovadă, eu n-am dovadă, înțelegi? Că el tot ștergea. Cumva eu înțelegeam că el mă înșală, dar mintea mea, creierul meu nu putea să accepte, pentru că cum? În primul rând, eu eram cu 2 copii, eram însărcinată cu al 3-lea deja și pentru mine era foarte greu, zic, unde mă duc eu? Eu nu am loc de muncă, eu nu am nimic, părinții mei nu mă pot ajuta cu nimic, nu mă pot duce acasă, că acasă nu-i mai bine. Și practic eu eram blocată în situația aceasta și zic, dar eu știam că gata, se distruge tot, adică eu trebuie să divorțez. Multe lucruri s-au mai întâmplat, a fost situații în care el am fost tot invitat, tot din Nigeria, a făcut o petrecere tot în afara orașului, nu mai țin minte pentru ce au sărbătorit ei acolo și eu dimineața îi spun, zic, măi, noi trebuie să luăm la copii erau mici și zic, trebuie să luăm la copii de mâncare, că eu știam că dacă ajungem acolo până să facem mâncare copiilor, să le fie foame. Și spun, da, nicio problemă, Ajunge el a luat un prieten în drum și prietenul ăsta, nu știu, a început să vorbească, s-a dus la magazin, la metro ne-am oprit și spun, te rog frumos să iei la copii de mâncare. Și spun, da, eu am rămas copii în mașină, că nu puteam să-i las, nu puteam să mă duc nici cu ei toți după mine, că el tot timpul așa, mă lăsa și el pleca, băiatul liniștit. Și spun, zic, te rog, și ce crezi? El iese înapoi peste vreo 10-15 minute cu o sticlă de lichior, de whisky. O sticlă de whisky, fericit și spune, tată, ne-ai cumpărat asta. Ei, las că să ne oprim la zapravcă și să cumpărăm. Și să ne oprim la zapravcă, dar nu avea mare lucru ce cumpăra. Ce poți cumpăra la niște copii mici din zapravcă, din benzinărie? Nu poți le cumperi mare lucru. Și ne-am dus acolo și așa era. Nu aveam practic ce mânca. El ne-a lepădat pe noi. M-a lepădat pe mine la piscină cu copii. Piscina undeva era mai sus. Și el s-a dus mânca cu băieții băieții să râdea, mânca, nu stă și ne era foame, nu mânca, s-a toată ziua. Copiilor le era foame și noi eram lepădați acolo și el sun, zic, ți bine, zic, tu mănânci, dar zic, tu nu ți-aduci aminte că tu ai copii aici cu mine lăsați și noi tot ne foame. S-a nervat, cine cauți tu scandalnie? Și eu am început să plâng pentru că pentru mine asta era dureros. Și atunci când a văzut că lumea mă vede că plâng, el m-a luat și m-a dus cu forța acasă și ne-a zis, aici te las, că mă duc înapoi. Oamenii au văzut. Acolo era și păstorul lui, care este un păstor aici nigerian, care are o biserică în Moldova. Și ăla l-a întrebat, dar unde e soția ta? Și când s-o acasă, că se simțea rău. Asta le-a spus. El și mai departe, el petrecea băiatul. Când mergeam pe stradă, el mergea cu 10 metri, 20 de metri înaintea mea. Nu-mi conta. El niciodată nu mergea de mână cu mine, nu mă ajuta. Eu mergeam cu copii, cu bagaj, dar el mergea singur înainte. Și spunea, de ce nu mă aștept, de ce nu asta? Dar el avea tot timpul scopul ăsta, că nu să vadă, el în afară să nu fie văzut cu mine.
Pentru asta era scopul lui. El își crease o imagine de macho-man afară. Femeile, el mergea săptămânal, era în cluburi de noapte. Eu, ca nebună, îl căutam pe site-urile astea de cluburi astea, Midpoint, toate astea. Îl căutam prin poze și la urmă am găsit câteva poze cu dânsul în cluburile acestea. Videoclipuri pe TikTok, am găsit videoclip în care un moldovean postează din parcarea de la Midpoint, de acolo la Albișoara, și eu îl văd pe el cu prietenul lui, amândoi, în parcare, cu două fete lângă dânsi, dar ei vorbeau cu un moldovean. Și numai o secvență acolo de o secundă, știi cum ele îi așteaptă pe dânsi, dar ei vorbeau cu un moldovean aici. Se vede că ei așteptau să plece mai departe undeva. În 2021, la început, ne-am dus în Nigeria a doua oară, cu copiii, ca să-și vadă părinții lui, să-și vadă nepoții. Am stat acolo o lună și când ne-am întors înapoi, practic eu am aflat că eu sunt însărcinată, practic eu eram însărcinată, nu m-am așteptat la sarcină, dar așa era. Și practic, ce pot să spun? Eram iar șocați, și eu, și el. Nu m-am așteptat. Nici părinții mei erau șocați. Niciodată, dar în general, părinții niciodată nu s-au bucurat că eu sunt însărcinată, pentru că ei erau șocați pentru toți. Și mai scurt, în timp ce eram însărcinată, el mă înșela la greu atunci, dar asta m-a aflat după, pentru că o altă soție, un alt nigerian, tot așa a găsit niște mesaje în telefonul lui și a dat de două fete din companie care a început să vorbească, știi, cu ele și ne-a spus de ele. Și eu le-am adăugat pe Instagram, le-am adăugat în prieteni. Dar era că ele le-au spus că soțul tău, noi nu știm nimic de dânsul, dar sunt alți nigerieni care au soții și știm sigur că le înșală. Și eu atunci, știi, cumva, zic, băi, nu o fi și despre a meu, dar mi-era frică, zic, cum eu, zic, să mă duc să încep eu, hai, ce știi de-a meu, știi? Nu puteam să intru în conversație așa. Și ele așteptau că eu să le scriu, dar eu nu le-am scris. Vreo 2 ani, eu nu le-am scris. După care, la un moment dat, eu am înțeles, după ce am născut, eu am înțeles că ceva nu e în regulă și ce am făcut eu? Eu aveam acces la Facebook-ul lui, dar Facebook-ul lui era legat de Instagram-ul lui real. Și eu cumva am reușit să intru în Instagramul lui, de el nu știa. Și eu am tăcut din gură, dar eu aveam, adică el dacă primea mesaj, eu le primeam și eu, să văd cine îi trimite mesaj. Și la un moment dat, într-o noapte, eu primesc mesaj pe el, site-ul lui, cu o poză, un screenshot la un alt nigerian care tot căsătorit aici, cu moldoveancă, au o fetiță împreună. Și el trimite lui cum vorbește cu altă moldoveancă și se vedea că acolo e o discuție, adică nu de prietenești, se vedea că e mai mult. Eu rapid am făcut screenshot și nu m-am făcut screenshot și văd că poza dispare. Cineva dintre ei a șters-o. Și eu am înțeles atunci că ceva nu e în regulă. Eu am găsit-o pe fata aceasta. I-am scris. Eu am făcut legătură cu ea, dar ea nu știa nimic de soțul meu. Fapt. Ea știa numai de omul acesta. Și eu am început atunci să iau cumva un fel de șantaj să primește, că eu am început să-l șantajez pe celălalt. Zic, nu îi spun soției tale dacă îmi dai mai multe informații despre soțul meu. Dar el nu vrea, pentru că ei să avea unul pe altul la mână și el nu vrea să spună asta. Dar el i-a spus lui soțul meu că îl caut. După care am încercat cu fata asta să căutăm mai multe informații, dar nu am găsit. Și atunci am lăsat. Eu am lăsat toată chestia asta, dar soțul meu, el era atunci foarte panicat. Că el vedea că eu îl caut. Și el era panicat, el mereu vedea, mă căuta unde sunt, unde am plecat, că el avea impresia că eu acum îl caut și acum să descoper ceva. Și el era foarte panicat în momentele acelea. Și eu, la un moment dat, eu m-am oprit din căutări. Zic, mă, dar i-am găsit pe toți. În fapt, cum s-a întâmplat asta? Am dat, după ce am văzut cu fata asta, nu ajung nicăieri, ne-am adus aminte de acestea două care le aveam pe Instagram și am scris unii. Din ce cauze am scris? E pentru că am realizat că pe Facebook și pe Instagram el o blocaseră pe fata aceasta. Și nu înțelegeam de ce a blocat-o el pe ea. Ea lucra în compania în care lucrează și el. Și atunci am înțeles că eu trebuie să scriu ei. Zic, uite, nu înțeleg de ce. Zic că trebuie să scriu. Zic, tu crezi că tu știi cine sunt? Sau nu mai știu cum mi-am scris. Uite, soțul meu cu tare. Zic, vreau să-mi spui mai multe detalii. Știi ceva despre dânsul? Și am spune că eu îl știu pe el. Că eu am fost în club cu dânsul, adică, dar în campania asta de el și prietenii lui. Dar că eu nu am fost cu el, eu am fost cu prietenul lui. Dar eu, mintea mea nici putea să lege că ei avea relație, adică, cu prietenul lui. Eu zic, păi da, că el e un prieten bun. Și zic că nu, noi am fost împreună.
Adică el îmi promitea că el o să-și lepe de soția și o să fim împreună. Acesta era omul care spunea că el nu o să-și înșele soția niciodată, că el nu poate nici cum pentru el să-și înșele soția. Dar de aici, când am aflat, adică eu m-am întâlnit cu fata asta personal și am spunea că el spunea că el s-a căsătorit cu femeia lui doar pentru documente și el are doar copii așa și el trăiesc separat. Dar eu am fost la dânsi acasă, adică femeia născută de curând și el spunea că copilul e mai mare, că el cu dânsa nu mai este împreună, că ei trăiesc separat și el o ducea tot în apartamentul ăsta, Pavel Boțu, pe dânsa și spunea că el îi promitea că o să fie în apartamentul ăsta împreună, o să aibă o viață fericită, dar că el trebuie să mai aștepte și chestii de genul. La un moment dat ea află că pe dânsa o înșeală cu alta, tot din companie el, ca să înțelegi. Și atunci ele două l-au chemat pe dânsul și să-l întrebe care e situația. Și el spunea că nu cunosc pe asta, el spune minciuni. Îi spunea lui aceasta prima. Eu mai târziu am aflat că ei aveau acest apartament în care ei făceau cu rândul, aduceau femeia acolo, una după alta, practic. Și, practic, prin fata asta, prima care am vorbit cu ea, nu găseam despre dânsul, dar am găsit pe restul. Pe toți din jurul lui, numai pe el nu găseam. Că el spunea că față de ea, el n-a văzut pe nimeni. Da, l-a văzut odată la club că vorbea cu mai multe fete în jurul lui și el era acolo maciomen în fața lor. Că el avea mașină, el se dădea mare, tare, el fuma, bea. Eu nu știam chestiile astea. Eu le-am aflat doar după. Și ea spune că eu nu știu, eu nu l-am văzut pe dânsa cu alte femei. Și după aceea eu am înțeles că nu găsesc pe dânsul, dar eu țin minte că am avut o conversație foarte dură cu prietele ăsta, zic că am avut foarte mare încredere în tine, eu l-am găsit. Eu l-am sunat și am zis, cum ai îndrăznit tu să faci lucrurile astea? Cum ai îndrăznit tu să-mi dai, mă faci să cred în tine, că tu ești un om bun, că nu ți înșeli familia și tu umbli în oraș cu una după alta și după alta, tu îți înșeli soția cu nenumărate femei. Și el îmi spune, te rog, Daniela, iartă-mă, te rog frumos, nu spune nimic. Și eu am găsit-o și pe soția lui. Era cât pe ce să spun, dar era cumva, nu vreau să intru. Adică eu găsisem pe toți și știam soțiile, eu puteam rapid să le spun, dar era oarecum. După care am zis că, zic, nu o să spun momentan, și am închis cumva subiectul. După care eu am văzut că el încă era panicat. El mă căuta. De cu cine a vorbit? Ce ai făcut? Și am înțeles că dacă el mă caută și el e panicat, înseamnă că este ceva de ascuns. Și am adus aminte de două persoane. Că două persoane care o aveam, practic, aceeași amanta cealaltă, practic ele două, nu erau prietene bune. Dar ele erau cele prin care am primit toată informația. Și practic eu îi scriu la a doua și scriu, salut. Salut, uite, eu sunt cu tare persoană, am nevoie mai multe informații, dacă știi ceva despre persoana dată. Să spun că da, eu știu, și că m-a așteptat de mult timp tu să-mi scrii, dar tu nu ne-ai scris. Era 2 ani, a avut un telefon în care avea poze cu dânsul, cu alte femei, prin club, dansând, sărutându-le pe în club, da, tot felul de poze indecente ea le avea în telefon și îmi spune că îmi pare rău că eu n-am telefonul ăsta cu mine acum, aici că el e în țară, eu nu sunt în țară, acum dacă mă întorc, dacă îl găsesc, eu îți trimit. Dar că da, el a avut foarte multe femei, eu mereu, de fiecare dată îl vedeam cu alte femei. Îl vedeam, da. Și ea îmi spune că eu știu una din ele, că eu trebuie să-ți caut și a găsit-o pe una din ele și i-am scris. Când i-am scris acele femei, deodată mi-a spus că nu-l cunoaște. Și apoi spune că nu are cum să nu-l cunoști pentru că eu am informații că tu-l cunoști. Și apoi spune că da, eu îl cunosc, eu am fost vreo 2 săptămâni cu dânsul. Și că el era foarte atent cu mine, el îmi scria, după ce îți scria el ție? Ea mi-a spus că avea un Instagram fals, după care și acum are acest Instagram fals, sigur 100%, dar atunci asta era situația și practic așa comunicam, el o scotea în oraș, prin cluburi, ne-a spus că s-a culcat cu dânsul și în mașină, la prietenul lui în apartament, cred că tot e apartamentul acesta, și când timp ce îi făceam mâncare, prietenul lui, el a luat-o pe dânsă într-o cameră și s-a culcat cu dânsa și acolo. Pe urmă a închiriat un apartament pe noapte cu 50 de euro și acolo că s-a culcat cu dânsa de nenumărate ori, că la un moment dat i-a spus că el nu mai vrea să culce cu dânsa și s-a închis în baie. El a forțat baia și el a luat-o și iar din nou, practic a violat-o apoi, ca un fel, după care ea a rupt orice legătură cu dânsul. Dar ea s-a lăudat gen că el îmi spunea că ea era un nas mare și cârni și spunea că lui îi plac nasurile mari și cârni și el tot timpul făcea să se simte special. Și spunea, dar tu știi că el e căsătorit? Și că da, pe mine nu ne-a păsat.
Nu ne-a pasat lucrul ăsta. Sunt multe femei, din păcate, în ziua de azi, care se culcă cu bărbați și nu le pasă că distrug familii, nu le pasă că au inel pădești, nu le pasă doar pentru experiență. Eu cred că sunt zeci de femei care eu nu le cunosc și el s-a culcat cu ele, a avut relații intime cu foarte multe, având în vedere că el avea și apartamentul unde se le ducă, tot timpul el nu era acasă, eu eram practic blocată într-o casă și eu îmi creșteam copiii singură. El cât ne ducea niște bani și atunci ne ducea cu țărâită, mai ales când era vorba de mâncare. El spunea că el nu are bani, dar el avea bani să-și închirieze apartamente, da, să arate că el e mare și tare, da. El era în oraș, el era muma pământului, practic. Probabil toți care merg pe în cluburi îi cunosc. Pe cluburi, pe bar, îi cunosc pe oamenii ăștia, îi cunosc cine sunt. Sunt o gașcă de nigerieni care ei își caută femei una după alta, nu contează că sunt căsătoriți, ei caută și mai ales un sfat pentru femeile care acum sunt în situații de gen. Dacă vedeți că iau mașini scumpi, să știți că mașinile acelea sunt cumpărate pe numele soției. Dacă au numere moldovenești, să știți că sunt pe numele soției. Mașinile, toate care le avem acum în posesie, sunt pe numele meu. Și, adică asta trebuie să fie un red flag de la început. Dacă are mașină scumpă, să știi că el are familie. Eu, după ce am aflat eu chestiile acestea, eu am decis să le spun și la celelalte femei care au căsătorite cu nigerieni. Una din ele ne-a spus, da, eu știu cum înșală, femeile, eu am dat și am răspuns la alte femei care sunau pe dânsul, și că da, eu nu pot să fac, eu nu pot să divorțez de dânsul pentru că el m-a ajutat foarte mult și el are grijă foarte bine de mine și de copii. Eu când am aflat, întâi am spus verișoarei mele. Am sunat-o și a spus, Cutie, el mă înșală, am aflat. Și am spus, tu n-ai aflat. Tu ai confirmat ceea ce știai deja. E așa și ne-a spus, tu ai confirmat ceea ce știai deja. El te înșela, tu pur și simplu tu nu aveai dovezi, tu acum ai dovezi. Și că asta, că el să știa, pur și simplu tu nu aveai dovada aceasta. După care eu doream să dau la divorț doar că aveam o nuntă și nu vreau să cumva eram invitată și eu și el și nu vreau ca să fie cumva întrebări, chestii și a zis că cum se termină nunta aceasta, eu mă duc și dau la divorț. Așa și a fost. Eu am trecut de nunta aceea și m-am dus direct în alt avocat. Am împrumutat bani de la verișoara mea. Ea mi-a dat bani, eu m-am dus în alt avocat. M-am dus direct, am luat toate mașinile care le aveam și el avea procură pe mașini. Am anulat în ziua aceea procurile pe mașini pentru că nu vreau că el putea să le vândă sau ceva de genul și nu vreau chestia asta pentru că eu aveam nevoie de mașină. Și eu am ajuns, eu am dat la divorț, eu spre seară eu am venit cu documentele și eu l-am scos afară în oraș și eu i-am spus, uite, eu dau la divorț. El când a văzut lucrurile de divorț și i-a spus că i-am anulat și procura, el a început, a fost scandal mare. El nici nu mai stat în acea cafenea unde am ieșit. El a plecat, eu am plecat, el ne-a dat cheile la mașină, le-a aruncat, ia-ți mașina, nu trebuie. Am venit în apartament, l-a început să urli, știu că a început să mă îmbrâncească. Eu am încercat, eu când am văzut că el așa de instabil și vrea să, nu mai țin minte, că a vrut să dea la bătaie, a început să fizic să mă bată. Eu, pur și simplu, am luat și am dat să chem poliția. Și când am văzut, ne-a luat telefonul de mâini, eu am ieșit afară, am fugit, am reușit să fug afară. Mama era afară cu copiii, că mama între timp venise să stea cu noi să lucreze în Chișinău și eu am cerut telefonul mamei mei și am sunat poliția și am chemat poliția să-l dea afară. Între timp, el când a auzit că eu am chemat poliția, el a intrat înapoi în casă și el, te rog frumos, nu chema poliția, că și așa el avea probleme cu poliția deja, pentru că l-au prins beat la volan și avea probleme mari, el avea deja chestii și intra din una în alta și te rog să anulezi, nu știu ce, și când am sunat poliția, ne-a spus că nu se poate. Oricum poliția să vină. Poliția când a venit l-a recunoscut, pentru că el știa polițiști pe un oraș și eu îi spun, vă rog frumos să anulez. Eu nu știam că el cunosc. Și eu am început să ceară bani, ca și polițiști, ca să ne lase în pace. Și atunci, că îi spunea că nu putem, că a fost chemați, dar dacă vreți, adică cu bani, se uitau pe sus, pe jos, să vadă dacă nu avem camere, cumva să-i filmăm pe polițiști. Și până la urmă le-am dat niște bani și au plecat. Eu cu gândul că el ne-a spus că dacă tu anulezi asta, eu plec din apartament, adică te las. Tot ok. După care s-a făcut că nu mai cunoaște nimic. Adică nici nu au fost lucrurile astea spuse. Când i-am confirmat, el era la lucru, el nu știa, el nu era acasă, eu i-am spus, eu gata, știu, eu am aflat, eu i-am trimis pozele ei și am zis, mai țin minte, el nici nu mai ținea minte, el atâtea avut că el nu mai ținea minte
pe fata asta. El era, relația aceea se terminase cu vreo 2 ani în urmă, cam așa, când eram eu însărcinată, cum ar fi, cu ultimul copil. Adică el nici nu mai ținea minte pe dânsa. Că apoi el să mai, după asta, el încerca cumva să rezolve, a încercat, eu i-am spus, tu trebuie să-mi spui cu cine mai înșelat. Și nu a recunoscut cu încă una, Diana, care a cunoscut-o până market și a zis că aia tot nu-i păsa, că el e căsătorit, mai scurt, tot așa, s-a culcat cu dânsul. Și mai mult, el n-a vrut să-mi spună, eu știam că sunt mult mai multe. Și atunci am văzut că el nu vrea să fie, nu vrea să spun toată adevărul și am decis că dau la divorț. Nu. În primul rând, eu am înțeles în anii ăștia că eu am făcut din omul ăsta un Dumnezeu, ca să înțelegi. Eu mă uitam la dâns, eu vreau să creez o relație perfectă. Și eu cu cioburi încercam să fac o imagine a unei familii, eu nu puteam să leg nimic. Și vedeam, eu niciodată nu posta poze cu noi, cu familia, în Facebook și eu nu înțelegeam de ce, vedeam alte. Eu la un moment dat, pur și simplu, am realizat că eu, în loc să-L pun pe Dumnezeu pe primul loc, eu l-am pus pe omul ăsta și am făcut din omul ăsta un Dumnezeu. Și eu am înțeles că eu, ca să scap de dânsul, eu trebuie mai decât să rerup relația asta concret, să-mi iau copiii, pentru că copiii erau într-o situație, ei vedeau chestiile, se vedeau certurile, scandalurile, toate lucrurile care se întâmplau, eu plângeam mai mereu, eu eram depresie, eu am fost mult timp în depresie din cauza lui, pentru că el se uita la mine ca la un nimeni și spunea, cine ești tu? Ce ai să faci tu? Tu ești un nimeni, eu te țin, eu pe tine te hrănesc, îmi spunea, eu îți dau bani, tu ești un nimeni, ce nu te duci la lucru? Și spuneam, cum să mă duc la lucru dacă eu am 3 copii mici, unde să-i duc eu? E bună și o plătește, îmi făcea. Și spuneam, cum mai eu să lucrez și cu banii care îi fac eu să plătesc bună? Zic, cum nu asta la tine? Nu mă interesează să femești cu 5 copii care lucrează și văd că tot ok. Tu stai acasă pe capul meu și nu faci nimic toată ziua. Așa tot timpul astea erau vorbele lui. Ești un nimeni. Cine să uit la tine? Cine să te ia pe tine cu 3 copii? Asta era manipulări care eu știam lucrul ăsta și spuneam, zic, nu trebuie nimeni să mă ia. Eu vreau să scap de tine. Eu asta spuneam, zic, nimeni nu trebuie să mă ia. Zic, eu vreau, zic, pe Dumnezeu, zic, să-l apropii de mine, eu să mă apropii de Dumnezeu și relația mea să o refac cu Dumnezeu. Dar tu ce faci nu mă interesează. După care a început procesul de divorț. El credea că se joacă cu procesele de divorț. Spunea că el n-a să vină într-o zi și a să am mâini și nu știu ce, dar nu s-a întâmplat așa. El n-a venit, el a deja decizia. Eu am copii și jumătate din veniturile lui. Și el când a auzit în ziua aia, când am venit eu cu asta, cu foile astea, el îmi spune că hai, spune, când e următoarea dată? El nici nu credea că s-a terminat. Când e următoarea dată? Spune, știi, că el vrea că el nici un avocat nu avea. Că el credea că e o joacă. Și i-am dat foile, dar a fost șocat. El s-a dus direct în ziua aia și a luat avocat. Avocatul care îl avea deja cu alte cazuri, l-a luat tot pe ala ca și avocat pentru că să ajute cu divorțul. Și a dat la contestație. Am ajuns acum, deci asta e al 2 ani să fac de când noi stăm în divorț și nimic nu se rezolvă. Practic, el l-a dat la contestație nu pentru că vrea copii sau vrea cu soția copiilor, nu. El nu vrea să-mi dă banii care îi cer eu sau care a avut, în care ne-a decizia, nu ne-a plăcut. Și că cum să dau eu ție 3.000, 4.000, 5.000 de dolari din salariul meu lunar? Nu, ce sunt nebun, ci niciodată, ci că mai degrabă plec înapoi în Africa și te las pe tine aici să crești copiii singură și ai să vezi ce ai să faci tu, ai să mă cauți și nu să fie un să faci. Tu ai să mă cauți pe mine. Și spun, zic, du-te măi, zic, du-te. Acum a început, la un moment dat, el a început pur și simplu să îmi cere constant că să-i dau eu, să-i fac procur la mașina care o are acum. Și i-am spus, zic, eu ți-o dau, nu-i problemă, dar tu, ca să ți-o dau eu, pleci din apartament. Că el nu vrea să pleci din apartament. Și el spune, dar eu ce-ți fac ție? Că eu nu mă stau, eu nu-ți fac ție nimic, eu nu te deranjez. Și eu zic, tu pe mine mă deranjezi, tu stai în apartament, nu strângi după tine, nu, nimic, mănânci, nu, orice faci, tu nu strângi, tu nu faci nimic, tu practic vii, pleci, bei noaptea, copiii văd toate lucrurile astea, vii la alte femei cu chestii, adică păr de cățel, de tot felul și cumpără acum parfumuri scumpe, băiatul, să facă frumos pentru alte femei, desigur. Și spun, zic, eu nu vreau să fac chestia asta, pentru că pe mine mă deranjează, eu nu vreau să te văd. Faci ce vrei, du-te unde vrei, eu nu vreau să văd chestiile astea. Eu acum, pur și simplu, nu vreau să-l mai văd, nu vreau să mai am nicio legătură cu el. Până am ajuns la ideea că să renunț până și la pensia alimentară, doar ca să scap de dânsul.
doar ca să nu mai am nimic, pentru că știu că chiar dacă plătesc pensia alimentară, el o să caute să mă manipuleze, să caute scandal, să caute mereu să nu mă lase pe mine în pace și mereu să caute să aibă decizii pentru copii, chestii care eu nu vreau el să le aibă. Eu vreau ca copiii să fie în custodia mea și eu deciziile toate să le iau pentru copii. Și așa și-am zis că sunt între chestia că să merg să iau jumătate din venituri sau să nu iau nimic și să scap de dânsul, pur și simplu. Că eu i-am spus, zic, uite, eu nu mai vreau nimic la tine, uite, du-te, îți dau, uite, și procură la mașină, nu mai ieși în apartament. Și el spune, nu, dă tu procura și eu o să ies. Zic, nu. Zic, tu ai spus că ieși și n-ai ieșit. Că l-am dat, la un moment dat, 3 luni afară din apartament cu poliția. Și 3 luni n-a stat în apartament. A fost doar un moment că fetița, eu lucram, fetița și-a rupt un deș la picior și nu aveam cu cine să o la ziua. Și l-am rugat pe el să vină să stea cu fetița. Și după care le-am zis că eu nu mai plec în apartament, că aici eu plătesc chirie și eu aici, asta e locul meu și dacă vrei pleacă tu. Și când am dat să plec eu, el spune că unde pleci tu, îmi lași copii, nu pleci tu nicăieri fără copii. Cu copii, adică nici într-un fel. Acum vreau ca el să iasă din apartament, ești gata să plătesc chirie, să-i plătesc facturi, să plătesc, chiar și dacă a zis la zero, numai să nu mai văd, pur și simplu. Numai să nu mai văd, vreau scap de dânsul, pur și simplu. La moment, totuși, vreau să spun că Dumnezeu e mare. Și Dumnezeu chiar e bun și mare și m-a ajutat în toată perioada asta foarte mult. Am văzut în situații în care el, în aceste 3 luni, când eu nu mai aveam niciun leu și el practic nu putea să-mi dea bani, eu nu aveam bani să iau copiilor de mâncare, Dumnezeu cumva făcea și eu primeam bani pe card undeva. Cineva mă ajuta. Nicăieri. În momentul când aveam nevoie, Dumnezeu atunci venea și mă ajuta. Au fost momente foarte grele pe care am trecut și Dumnezeu a fost cu mine. Și eu nu pot niciodată nu o să-L judec pe Dumnezeu sau nu o să-L învinuiesc pe Dumnezeu pentru legile care le-am făcut eu în viața mea. Îi mulțumesc Dumnezeu că a fost bun și este credincios până și în ziua de azi, în momentul de față. Îi mulțumesc că am găsit un loc de muncă care îmi plătește îndeajuns ca să pot să îngrijesc copiii mei. Nu-i milă de dânsul, pentru că știu că bine pentru el nu o să fie în continuare. Dar mă bucur că eu am început să mă pun pe picioare. Da, am 3 copii foarte minunați. Mulțumesc Dumnezeu pentru ei. Nu pot să spun că regret această căsnicie doar din perspectiva că am 3 copii minunați. Niște copii care ne-au dat viața pentru dânsi și așa de frumoși, și așa de înțelepți, și așa de buni. Eu nu am niște copii, slavă Dumnezeu pentru asta. Și, practic, cum spuneam, acum lucrez ca și manager într-o companie de integrare a străinilor la locul de muncă. Eu lucrez într-o companie care aduce nepalezi, Bangladesh, subiectul care e actual acum. Practic, eu lucrez cu dânsi și eu sunt managera care îi integrează locul de muncă, ia de la aeroport, îi duce la cazări. Practic, eu acum cu aceasta mă ocup, cu selectarea lor, cu companiile. Îmi place enorm să merg prin oraș, să merg la companii și să văd cum companiile lucrează dinăuntru și să ajut acolo să integrez pe acești oameni. Am un job foarte, foarte... Deci, nu, e jobul care e perfect pentru mine. Adică eu merg prin oraș, eu nu simt că mă plictisesc, niciodată nu este un loc de plictiseală, oameni noi, situații noi. Desigur, lucru stresant, dar e un lucru care îmi dă satisfacție și mulțumesc lui Dumnezeu pentru asta. Am un salariu foarte bun și domnul șef pentru reclamă încă ceva procente. Nu mai este cal de întoarce pentru dânsul, nu mai este pentru că de câte ori a încercat, el a încercat de multe ori, de câte ori a încercat Dumnezeu ne arăta, îmi dădea în ziua aia ne arăta chestii care, adică eu vedeam că el totuși are altcineva. Iar găseam Tinder în telefonul lui, am găsit că era cont fals, mi-a scos pe Tinder, căutam. Și eu, de fiecare dată când încerca ceva, eu găseam dovadă că el pur și simplu de față o face, nu o face real. El pur și simplu ca să-și salveze lui imagine de om, de statut de om căsătorit cu familie și copii. El asta, atât. Omul ăsta m-a băgat în depresie atâția ani, că nu mai vreau. Eu la 29 de ani când am dat la divorț, am zis că eu nu vreau să fiu ca mama. Eu nu vreau să ajung la 50 de ani și să divorțeze sau să mă repede cu 3 copii. Eu nu vreau să ajung cu chestia asta. Eu atunci am înțeles că eu trebuie să-mi caut un loc de muncă și trebuie să încep să lucrez la mine ca să pot să-mi cresc copiii. Și practic asta am făcut anii aceștia. Am lucrat, am schimbat joburi ce drept. Acum unde sunt îmi place foarte mult. Am fost și avansat în poziție și chiar
lucrez pentru GrowMD, dacă sunt companii care poate doresc sau au nevoie de oameni sau resurse de lucru, dacă au nevoie de oameni la lucru, chiar îi încurajez să ne contacteze. Avem foarte multe opțiuni pentru dumneavoastră, deci dacă doriți, vă așteptăm la noi. Cam așa. Vă spun că nu o să fiți dezamăgiți. Noi stăm cot la cot cu dumneavoastră, mai ales în primele luni, până ei se integrează total și încep acești străini, până ei își găsesc locul de muncă și lucrează bine. Deci noi lucrăm cu dumneavoastră ca ei să ajungă până la final să fie niște lucrători foarte buni. Lucrăm cu foarte multe companii mari. La momentul pe plan profesional sunt bine, totodată relația cu Dumnezeu crește pe zi ce trece și mulțumesc lui Dumnezeu că El e bun și atunci când noi plecăm într-o parte în alta, El ne așteaptă acolo și gata să ne accepte așa cum suntem. Nimic nu e perfect. Mulțumesc că m-a ajutat să trec din perioada aceea. Au fost 7 ani grei pentru mine, foarte grei. Nu zic că am fost perfect nici eu, că au fost momente când am cedat, am urlat, nu am fost o soție perfectă, nici eu, nu pot să zic lucrul acesta. Dar nu s-a mai putut, pur și simplu. Și mulțumesc Dumnezeu că a fost cu mine și că situația este cum este. La moment, eu vreau pur și simplu să închei divorțul și să mă focusez pe copilașii mei să crească. Nu mă văd recăsătorită, nu mă văd, nici nu vreau. Am suferit atât de mult în relația asta că eu nu văd o relație altfel. Nu văd și în primul rând n-aș putea să duc un alt om în relația asta mea cu copiii. N-aș putea. Sfatul meu pentru femei e ca să se gândească bine înainte de căsătorie și totodată le-aș da un sfat înainte ca să căsătorească cu cineva, să-L întrebe pe Dumnezeu dacă Dumnezeu e de acord. Pentru că eu când am fost înainte ca să plec în Africa să mă căsătoresc, eu am cerut semn de la Dumnezeu, Dumnezeu mi-a spus că nu e bine. Eu am primit semn clar în ziua aceea că nu e bine. Dar eu nu credeam. Eu pur și simplu omul acesta așa de bun era și așa de bine se comporta cu mine că eu nu credeam ce a spus Dumnezeu. Și eu am făcut alegerea greșită și vă rog frumos, acum e foarte greu să găsești un om care să construiești viața și să construiești o familie sănătoasă. De aceea rog toate femeile care vor să căsătorească să mai gândească sau să gândească bine pe cine au alături. Și dacă vedeți ceva că nu e în regulă, înseamnă că acolo ceva nu e corect, nu e ok. Și să mai degrabă încheiați cât se poate până nu ajungeți într-o situație mai gravă. Eu mulțumesc Dumnezeu pentru toate lucrurile și practic asta a fost istoria mea. Eu vreau ca femeile care sunt în situația mea să nu steie de dragul copiilor, pentru că copiii văd toate lucrurile astea, copiii înțeleg tot și la un moment dat ei vor avea întrebări la tine, tu vei avea să dai socoteală pentru ei, tu îți vei strica la un moment dat relația cu copiii tăi din cauza lui. Azi sunt bine, da, sunt foarte bine, mulțumesc Dumnezeu pentru tot. Copilașii mei sunt bine, merg la grădiniță, la școală, acum curând și sper că de când curând să iau divorțul în iunie, am încă un proces, sper că atunci să ajungem la un numitor comun sau pur și simplu să refuz eu acea pensie și pur și simplu să vreau doar divorțul și să scap. Pentru că dacă voi scăpa de el, pur și simplu vreau liniște. Am înțeles acum, la vârsta mea, că liniștea și pacea măsoară atât de mult și așa de valoroasă. Noi nu valorificăm atât de mult până noi nu dăm în situații de acestea. Și cam așa. Eu nu am decât să susțin în totalitate mesajele Danielei. Dragi femei, nu răbdați, nu trăiți în relații abuzive și toxice, nu permiteți nimănui, absolut nimănui să-și bată joc de voi și de copiii voștri. Totodată cer de la autorități să dezvolte niște mecanisme reale pentru ca femeile divorțate cu copii la întreținere să nu fie nevoite să renunțe la pensia alimentară pentru a putea avea liniște. Eu cer ca fiecare bărbat care a avut destulă minte ca să facă un copil, să fie obligat să întrețină acest copil până la majorat. Pentru că la noi cel mai des femeile, după ani de violență și abuzuri, tot ele sunt nevoite să crească 1, 2 sau mai mulți copii absolut singure. Scrieți în comentarii ce părere aveți despre istoria de astăzi. Chiar sunt curios să citesc și opinia voastră. Plus la asta nu vă costă absolut nimic să apreciați și să distribuiți acest video. Astfel mesajele protagonistei vor ajunge la urechile cât mai multor femei care au nevoie de asta. Vă mulțumesc!